politicii românești, da? Păi și pe timpul semi-guvernării Tăriceanu, când a fost sprijinit de către PSD în 2006, între 2006 și 2008, a avut largul sprijin al PSD-ului. Cine era omul de legătură pentru fondurile de dezvoltare în valoare de vreo 4 miliarde de euro la vremea respectivă? Era Hrebenciu, pentru că el a fost principalul negociator al susținerii guvernului liberal. Deci Nea Viorel a fost în putere până prin 2008. Pentru că a știut să negocieze cu toate părțile. Ăsta era unul din aturile sale, așa cum bine ai spus, și cu DMR-ul și cu PNL-ul, avea legături bune cu toate partidele. Și a exploatat slaba vigilență a binomului. Binomul nu se înființase, deci afacerile, controlul afacerilor de stat l-a cam pierdut după apariția binomului și s-a trezit, i-au făcut și lui un dosar penal. Revenind la RAFO, Hrebenciuc a fost creierul acestei afaceri și sper să dezvolte. A fost doar o luptă pentru bani sau a fost și o luptă politică? Te întreb pentru că anticipez anumite lucruri pe care o să le spună domnul Tender în interviu. Eu sper să ne răspundă la întrebare. RAFO a fost JAFO sau n-a fost? JAFO era campania preferată a lui Traian Băsescu și a construit campania electorală. Ce să și vezi cel după... puțin 2-3% a smuls. Și în 2009, mult după ce a ajuns președinte, lăuda noi investitori de la RAFO, printre ei se aflau și domnul Iancu și domnul Tender. Cum de s-a răzgândit, domnule Iacob? Păi este simplu. În campania electorală a fost alimentat cu informații de presă și cu anumite lucruri. Se pare însă că dosarul sau dosarele care s-au făcut în legătură cu RAFO nu au avut atât de mult conținut sau cel puțin nu au fost bine documentate de către procurori, de către cei care au anchetat, ca să se transforme în niște acuzații serioase, și atunci a fost bun pentru campanie, nu s-a mai concretizat în justiție atât de spectaculos cum părea. Semăna cumva dosarul RAFO, pentru mine a fost foarte asemănător cu dosarul Flota. Foarte pompos, foarte spectaculos, au spus multe, dar nu s-a ajuns la... Și nu era mai corect din partea lui Traian Băsescu să ia să spună public: domne, am fost dezinformat, nu e așa. Au fost multe teme de campanie. Te rog, Andrei. Mai era Rafarân cu Tainu. Și revin la răspunsul domnului Tender. Păi dacă era ceva de genul, era din Bacău. Cam asta este... Eu am trăit acele momente și am trăit despre cât de mult se vorbea în tot și în toate despre domnul Hrebenciuc. Nici nu cred că avea timp să le facă pe toate, să le controleze pe toate, cum credea lumea și presa. Mai făceau și alții de capul lor pe acolo. Nu stătea. Dar avea o abilitate specială. Avea o abilitate specială, mai ales în zona politică, și ce e foarte important, avea credibilitate și cred că se angaja numai acolo unde știa că se poate ține de cuvânt el și partidul pe care îl reprezenta. Și nu a fost rău pentru scena politică românească existența unui asemenea om. Nu mai văd altul Andrei să apară cândva. Da, într-adevăr, pentru că era celebru în epocă pentru faptul că ținea cuvântul în comparație cu alții. Printre puțini din politică, am mai spus eu odată, cred că mai era Blaga la PDL și într-o oarecare măsură Elena Udrea. Dar, mă rog, dacă dânsul n-a insistat pe tema Hrebenciuc, cel puțin până la momentul ăsta al interviului, bine, mai multe, eu sunt curios dacă de la cazul Master a povestit ceva de Frank Timiș sau de prietenul tău Ion Talpeș. Vreți să vedem partea a doua? Păi da, ca să aveți și comentarii. Haideți să vedem partea a doua din această seară, din interviul cu Ovidiu Tender. Cum l-ați cunoscut pe domnul Maier? Cred că prin Gabi Oprea. Vă cunoșteați la vremea aceea cu Gabi Oprea deja? Păi dacă soția mai luase locul. Deci soția dumneavoastră l-a înlocuit pe Gabi Oprea la Colegiul Național de Apărare. Gabi a plecat secretar de stat la rezerve. La rezervele statului. Statului, da. Și era o
un grup de prieteni care își spuneau încă de atunci gașca celor de 40 de ani la vremea respectivă. În anii 90 și... 2001-2002, când începuse. Deci gașca prietenilor de 40 de ani. Da, era da, domnul și... Maior, domnul Oprea, cine mai era? Mihnea Motoc, mai mulți, din, toți cei care știți ulterior că au rămas prieteni. Așa, și... Domnul Coldea apăruse în perioada nu, aceea? Nu, nu era nu, în peisaj. Nu, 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 nu avea nicio legătură. Când a venit Mazăr în România, nu știu cine, s-a gândit, el a cerut să-i se prezinte oameni de afaceri, pentru că el are voie ca să facă și afaceri, că ei au voie de la NATO să facă și afaceri în locul unde merg. Și într-o seară, la un apartament al hotelului Hilton din București, împreună cu primul ajung de Asie și primul ajung de ASRI de la vremea respectivă, Ionel Marin și Paul Ionescu, dar și mi-au făcut o știință cu Mazăr. Deci adjunctul șefului SRI și adjunctul SRI v-au organizat o întâlnire cu Mazăr. Generalul Mazăr. Și nu cred că a fost general, nu știu ce a fost, dar ofițer la NATO, așa este, la cartierul general NATO. Și ne-am cunoscut, el m-a spus că are voie ca să facă, că el crede că România este o oportunitate. Dar cum s-au gândit cei de la Serviciile Secrete României să vă recomande tocmai pe dumneavoastră? La vremea respectivă avem o imagine de om care a reușit în afaceri, o imagine de om corect, fără niciun fel de suspiciuni sau nu plana absolut niciun suspiciuni la adresa mea. Și probabil nu putea nici ei să-și permite să prezinte pe oricine. Faptul că mergeați tot timpul în delegațiile oficiale cu președintele Iliescu era o garanție. Mă cunoștea și domnul Talpeș, mă cunoștea și Ionel Marin, mă cunoștea și Paul Ionescu, mă cunoștea și Radu Timofte, adică ei n-au recomandat pe cineva despre care nu știau nimic, mă cunoșteau și mă cunoșteau foarte bine. Și mi-a spus că are voie ca să facă afaceri, că de fapt pe lângă banii lui administrează și banii altora. Are altora capacitate. V-a spus și ai cui? Nu. Personaje importante, presupun. Persoane importante. Așa, și că vor ca să investească în România, întrucât ei cred în viitorul României. Vă dați seama că și pentru mine era măgulitoare atenția pe care mi-a acordat. Și o oportunitate, și evident. Am apreciat-o la adevărata ei valoare. Am început discuțiile, ne-am apropiat eu cu Mazăr între timp, a refuzat să mai stea prin locațiile pe care îi le oferise statul, s-a mutat la mine la hotel, stătea la mine în birou, hotelul Strauss, fostul hotel al sindicatelor de pe Calea Vrească. Și s-a mutat la mine la hotel și în 2002, în toamnă, în vară, mi-a spus că intenționează pentru România să organizeze o reuniune a șefilor serviciilor secrete din statele membre NATO la Snagov. Da? Celebra și, întâlnire da, de la Snagov. Și m-a întrebat dacă vreau ca să fiu prezent acolo, să sponsorizez. Și să sponsorizați evenimentul. Da, da, chiar da. Domnul Talpeș a povestit că ați ajutat la organizarea acelui eveniment. Da, și am ajutat într-adevăr la organizarea acelui eveniment. Financiar, la asta mă refer. Financiar, evident. Cam câți bani ați plătit atunci? Puțin, adică vreo 50.000 de dolari n-a fost o sumă exagerată. Pentru România a fost un eveniment extrem de important când șefii, vorba ziarelor, când spionii șefi din țările membre NATO s-au întâlnit la Snagov. V-a creat un avantaj faptul că ați sponsorizat acest eveniment? Mazăr, la vremea respectivă, cât timp a durat acest eveniment, în fiecare seară când venea la hotel, îmi aducea pe cine voiam eu. Ce șef de servicii din orice țară? Cu cine v-ați întâlnit atunci? Vă amintiți? Să vă amintiți. Nu, serios, nu, nu. Nu, nu aveam... Măcar țările din care... Nu aveam nevoi. Europa, din Europa au fost, că nu mai rețin. Nu am nimic de ascuns, dar nu mai rețin despre cine a fost. Dar de la șefii serviciilor secrete românești ați beneficiat de sprijin datorită acestui ajutor? Dar nu aveam nevoie. Nu aveam nicio nevoie de la ei. Nici protecție? Pentru ce? Păi, deja, dacă nu făceam nimic, pentru ce? Dumneavoastră, da, dar după aceea au început să apară problemele. A, nu, astea am început în 2005, după ce n-a mai fost. Haideți să terminăm cu Mazăr atunci. Așa. Și Mazăr, la un moment dat, îmi spune în vara anului 2002 că s-a hotărât, a văzut
ce am așa, și că el este de părere ca să ia un pachet de acțiuni din pachetul de acțiuni de mine la grupul meu de firme. Pentru mine era o intrare extraordinară, nu valoarea cu care a propus ca să cumpere, ci faptul că era hotărât ca să intre și împreună cu el la poziția care el o avea în România și în Europa, vă dați seama că lucrurile ar fi mers altfel. Și mi-a propus așa, i-am spus, păi nu vreau să pierd controlul, i-am oferit 49%, mi-a spus, el a vorbit cu asociații lui și mă oferă 100 de milioane de dolari, dar urmează să facă un audit. Normal, așa. Și mi-a cerut copii după documente, după acte de societate, bilanț, date publice. Le-am dat pe toate și tot întârzia. Întârzia, a ajuns sfârșitul anului, zic, păi, spune-mi ceva, că nu mai poți să aștept. Stai puțin și în ianuarie sau februarie, mi se pare, 2003, venind de la Londra, când am urcat într-un avion al companiei Tarom, nu eram o persoană foarte cunoscută, dar am văzut că lumea se uita cu interes la mine, românii de acolo. Nu știam ce s-a întâmplat. M-am așezat, am cerut ziarele, când mă uit, eram pe prima pagină cu fotografia. Trafic de droguri, Columbia, am rămas șocat, surprins, spre șocat de ceea ce... S-a dovedit citeam. Ulterior că nu ați avut nicio legătură. Bineînțeles, și atunci am ajuns în țară, am contactat pe cei care m-au pus în legătură. Deci, pe cei de la servicii, de la SRI. Scoteți-mă din prostia asta, cu atât mai mult cu cât eu le-am spus de la început, dați-mi voi pe cineva ca să fie pe post de translator. I-am spus, eu nu vorbesc bine engleză. Și din cauza asta, uite, am o fată care e translator. Dar era fata care mi-a dat-o ei, ca să nu am... Deci v-au dat serviciile de la SIE sau de la SRI? De la SRI. Și ca să nu existe suspiciuni. A lucrat la dumneavoastră? Nu, n-a lucrat. Am înțeles. Ei v-au trimis-o... Translator, am înțeles. Ca să nu existe suspiciuni asupra discuțiilor sau întâlnirea mele cu el. Notele informatice, probabil. Nu știu ce făcea, da. Așa, și... am citit că l-au arestat, i-am întrebat ce se întâmplă, nu știa nimeni nimic și la un moment dat vine o solicitare de comisie rogatorie cu parchetul din Olanda. Au venit la mine, m-am întâlnit cu ei, și domnule, spuneți-mi despre ce e vorba înainte, că nu înțeleg. Că a fost arestat, că s-a găsit de către vame și din aeroportul Schiphol din Amsterdam. Da. Au găsit un plic care a venit din Columbia și în plic era un certificat de depozit a unei bănci Santander, din bancă spaniolă, cu sediul în Columbia, care certifica faptul că o firmă românească TNDSA are un depozit de 200 de milioane de dolari în banca Santander din Columbia. Că ei s-au sesizat Columbia așa, și că s-au dus la destinatar, la mațăr acasă. I-au făcut percheziții, așa, și i-au găsit acolo documente ale societăților mele, adică procese verbale, pe care le-a avut așa, dar erau niște decizii semnate în fals, însă nu... În numele dumneavoastră. În numele, dar nu era o... Dar depozitul acela de 200 de milioane de dolari exista la Santander? De unde să era existe? Un document fals și acela? Nu știam, bineînțeles că era fals. Dar pentru ce a falsificat nu aceste știu. Documente? Și atunci la casă la el i-au găsit documente, procese verbale, nominalizări de pe funcții semnate de mine, dar cu o imitație de semnătură care nu semăna deloc cu ceea ce pentru ei era o glumă ca să o facă să semene. Deci s-a văzut clar că n-au vrut ca să facă. Și mi-a spus că aici, da, știm că sunt falsuri, știm că nu este adevărat, a recunoscut el că sunt falsuri, zice, dar ce-am făcut? Pentru că eu am făcut niște falsuri care nu le-am pus în circulație. Și în condițiile astea e treaba mea. Eu pot să fac copii după bagnote, pot să fac orice dacă le țin în casă. În casă, da. Dacă nu le-am pus în circulație. Atunci ei n-aveau cum să-l condamne, n-aveau cum să-l acuze. Și mi-au cerut mie ca să formulez eu o plângere că au făcut falsuri după documentele... Și ați formulat? Nu. Eu nu știam în ce joc mă bag. Pentru ce? Mie nu mi-a făcut niciun rău. Că dacă el a făcut copii și le-a ținut acasă, în situația în care i-ar fi dat drumul, ar fi făcut ceva normal.
Dar pentru mine era... Așa a apărut public negativ, să spun, prima dată numele dumneavoastră. Corect, da. Traficant de droguri, Banca Santander din Columbia era deja Banca Santander. Ați asociat Santander. Acest moment și cu apariția problemelor cu Carom? Nu avea nicio legătură. Nu, aici momentul a fost de, după părerea mea, de compromitere a lui. Deci a fost o acțiune, nu împotriva mea. A fost externă. O acțiune, nu știu dacă a fost chiar poate cu voia lui, habar n-am, nu știu ce. De extragere, poate. Nu-mi dau seama. Nu, adică este prea mult pentru mine ca să pot să fac concluzii din ceea ce s-a întâmplat. Cert este că nici pe el n-au avut, ce că în final l-au condamnat la 13 luni de închisoare, că mi-a falsificat mie niște documente, adică o aberație. Însă trebuia cumva să... Probabil că au fost alte interese mult mai la nivel mult mai mare. Haideți să ne întoarcem la Carom și la discuțiile cu Iacubov și Hrebenciuc. Așa, în 2002, cum vă spuneam, am trecut la chestia asta, m-am înțeles cu el, lucrurile mergeau bine, pentru că acolo, pe vremuri, când s-au construit rafinăriile, din rafinarea Țițeiului nu rezultă doar benzină și motorină, rezultă și niște componente care trebuie să transformate prin procedee de petrochimie. Petrochimia, da. Și Petromidia și Arpechimul. Care, din păcate, am fost distrus în România. Corect. Au făcut greșeala la începutul anilor 90 că această platformă petrochimică, care aceste unități trebuie să fie legate, sunt interdependente. Exact. Pe platforma petrochimică Bozești exista la vremea respectivă rafinăria RAFO, care rafina Țițeiul, exista combinatul de cauciuc sintetic Carom, care lua mizeria rămasă, gunoiul rămas din rafinare și îl transforma în cauciuc sintetic, și exista uzina mecanică Uton, o uzină mecanică, toată această platformă are în jur de 1000 de hectare de instalații. Uzina Uton, care și asta pe 100 de hectare întinse, era practic mecanicul șef al rafinăriei, era uzina care a construit această enormitate și care trebuia să aibă grijă de mentenanța ei. Atunci toate chestiile astea trebuiau să fie împreună. Având în vedere faptul că mi-au promis 50% de acolo, m-am grăbit între timp să iau și Utonul și Caromul pentru ca să refacem... Ei au știut că... Au știut, da, dar pe asta a fost, a fost gândirea. Ca să zicem, dacă totul face... Să puneți totul prostii împreună. Da, că, numai așa poți spune. Rafinitatea de rafinare la vremea respectivă era perdantă în sine. Și din cauza asta s-au înregistrat datorii și la Petromidia și la RAFO, la buget, pentru că pierdeau bani din activitate. Făcând doar activitatea de rafinare, pierdeau bani. Și atunci am început, am cumpărat o creanță asupra Caromului ca să am un argument în plus, am cumpărat Utonul care era deja privat, așteptam cei 50% de la RAFO. Și nu au mai venit. Păi n-au mai venit, că nu era momentul, că a fost scandalul cu Mazăr și am înțeles mesajul. Nu erați... Da, am înțeles mesajul, am nu renunțat. Nu se puteau asocia cu dumneavoastră. Da, am renunțat, am înțeles mesajul, am renunțat. Da. Păi cum ați renunțat? Că erau bani foarte mulți. Plătisem deja 700 de miliarde în 1400 miliarde la Petrom. Și cum să renunțați la atâția bani? I-am condiționat de anularea cesiunii de creanță cu Petromul pentru RAFO, mi-au anulat jumătatea care a rămas neplătită, ceilalți am plătit și urmeau ca să-mi dea banii înapoi, cei 700 de miliarde pe care noi am primit nici astăzi. Așa, și, dar între timp mai luasem și o creanță asupra Caromului de 450 de miliarde, 15 milioane de dolari erau la vremea respectivă. Ați avut o discuție atunci și cu domnul Hrebenciuc și cu domnul Iacubov? V-ați spus de comun acord? Adică cum s-au încheiat lucrurile? S-au încheiat amiabil. La ce ați renunțat atunci? La ceea ce mi s-a promis. 50%, dar și banii pe care îi plătiseți. Nu, n-am renunțat la ei, pentru că teoretic au o datorie. Dar practic nu i-ați mai primit niciodată. Practic niciodată nu i-am mai primit. 700 de miliarde. 700 de miliarde, da. Și de ce nu v-au dat acești bani înapoi? Pentru că n-aveau de unde. Și am înțeles și m-au zis că o să-mi dea când o să aibă, dar n-a mai fost cazul. Când au început problemele noastre penale? Așa, după stai să vă termin cu povestea asta, deci cu chestia asta, după aceea, având
creanța asupra Caromului, aveam deja utunul, aveam creanța asupra Caromului, n-am putut să-mi iau banii de la Carom, că era aproape de faliment, și în momentul în care s-a privatizat în 2004 Caromul, exista programul PSAL 2, care a impus, da, care a impus guvernului ca în situația în care nu se privatizează să intre în faliment. Dacă intra în faliment, nu mai aveam nicio șansă să-mi iau banii înapoi, și așa că am fost obligat să-l cumpăr, chiar dacă nu mai aveam proiectul în întregul lui cu Rafa. Și din cauza asta am cumpărat și Caromul, pentru că nu era singura ofertă și altfel intra în lichidare. Și nu mai reușeam să-mi iau banii de acolo. Deci asta a fost legat de platformă. Și cum au privit ei faptul că ați cumpărat acest... Ei fiind cine? Iacobov și Hrebenciuc. Păi nu, că între timp lucrurile s-au schimbat la ei. Așa. Pentru că ei aveau afaceri cu Iancu, care ei erau... Cel care inițial venise la dumneavoastră să vă ceară sprijinul pentru acele creanțe. Și care eu i-am dat vreo 2000 de miliarde de la vremea respectivă creanțe pe care mi le-a lichidizat, dar pentru el a fost o finanțare, practic fără dobândă, care i-a permis ca să facă bani mulți pe vremea aia și a reușit, făcând bani mulți, să pună el mâna pe rafinărie și a luat rafinăria de la Iacobov. Așa. Lucrurile s-au schimbat. M-a propus ca să facem, refacem rafinăria Iancu, să refacem rafinăria. Iacobov și Hrebenciuc ce poziție aveau în acel moment? Ieșiseră din joc, da. Dar aveați relații amiabile cu cei doi? Nu am avut niciodată relații proaste cu ei, că suntem, viața e prea scurtă ca să poți să ai timp să te și în pași după ce te ceri. Asta a fost, dacă așa au considerat ei că trebuie să facă, asta este. Și... Domnul Hrebenciuc era un personaj puternic în acea vreme. Dar bineînțeles, vă dați seama era, că nu puteam... Era, cred că, unul cei mai puternici oameni din România. Corect. Nu puteam să mă gândesc la... Din acest motiv ați cedat atât de ușor? V-ați temut? Fără discuții, că da. Nu temut, dar n-avea sens. Adică era o bătălie pierdută pentru mine, ca să mă apuc eu să mă... Chiar dacă știați că n-ați făcut nimic, vă temeați că puterea politică pe care o are Hrebenciuc v-ar putea dăuna afacerilor dumneavoastră? Nu, dar n-aveam eu puterea ca să-l determin să facă ceva. Dar el v-a determinat. Da. Ei. El și Iacobov. Da, da. Rămăsesem cu Marian Iancu, care v-a propus să refacă. Rămăsesem cu Caromul, rămăsesem cu... Deci, practic, ați reluat cu Marian Iancu proiectul pe care îl gândiseți cu Iacobov și cu Marian Iancu, preluând de la finăria de la Iacobov, mi-a propus ca să refacem platforma. Eram deja sătul de problemele și de subiect de acolo și am spus... V-ați dat seama că v-ați afundat în ceva în care începe să miroasă urât. Corect. Și atunci am spus, Maria, nu mă interesează ca să merg mai departe cu chestia asta, dar n-am absolut nimic împotrivă ca să-ți cedezi ție tot, îți vând, am terminat, am plecat și așa. Asta s-a și întâmplat. Am dat utonul la Carom, Caromul i-l-am dat lui, la revedere, s-a terminat în 2004, am ieșit cu totul. În ce an? În 2004, în toamnă. În decembrie 2004, Guvernul României, Guvernul Adrian Năstase, pe final de mandat, a aprobat printr-o ordonanță mutarea creanțelor statului către RAFO la Avas, pentru că Avas o să poată să devină acționar majoritar în platforma petrochimică Bozești, care se refăcuse între timp. O platformă care în decembrie 2004 avea 12.000 de angajați și o platformă care, în situația în care statul devenea acționar majoritar prin conversia creanțelor în acțiuni, după părerea mea, valora peste $1 miliard. S-a dat ordonanța în decembrie, s-a schimbat puterea politică și n-a fost aprobată, s-a revenit asupra ordonanței și au reușit, au început atacurile la RAFO în ianuarie 2005. Deci în decembrie 2004, guvernul a hotărât că toate lucrurile sunt în regulă și au dat o ordonanță și în 5 ianuarie 2005 deja era interpretată ca cea mai mare hoție din România, povestea RAFO.
când au anulat ordonanța care se duce către guvernul Năstase, ceea ce a determinat, evident, prăbușirea întregii construcții. Vorbim despre guvernul Tăriceanu. Guvernul Tăriceanu, da. Atunci, vedeți, la vremea respectivă exista o concurență între Petromidia și Rafo. De ce? Era o luptă pentru piața internă. Rafineria Petromidia a fost făcută de, pe vremuri pentru ca să proceseze petrol din afară. De afară și să-l ducă afară, exact. Nu ca să-l vândă în țară. Dar pentru că activitatea acum de acum înțeleg unde vreți să mergeți cu legătura. Poftiți? Acum înțeleg unde vreți să mergeți cu legătura. Tăriceanu, pe piața internă. Da, corect. Tăriceanu, Patriciu... Da. Cum vi se pare? Vreau să mai fac o precizare. După ce am realizat interviu a doua zi, domnul Tender mi-a mai trimis o precizare pe mail care are legătură cu acest ultim comentariu și faptul că în 2004, în decembrie, guvernul Năstase pregătise acea ordonanță de transpunere a datorilor în acțiuni și astfel RAFO reajungea în proprietatea statului. Practic. Da. Și faptul că guvernul Tăriceanu, care venea desigur după campania Jafo a lui Traian Băsescu, a anulat această ordonanță. Aici intervine însă o întrebare, pentru că așa cum a rămas în coadă de pește, și o să vedem imediat în ora următoare, domnul Tender sugerează cumva că prietenia lui Călin Popescu-Tăriceanu cu Dinu Patriciu și faptul că Dinu Patriciu avea Petromidia, care n-avea loc pe piața românească, a favorizat cumva această decizie. Și în acest context vreau să vă citesc completarea pe care mi-a trimis-o. Spune așa, domnul Tender, după cum vă spuneam, la sfârșitul anului 2004, guvernul Năstase a aprobat o ordonanță prin care statul, prin conversia datorilor în acțiuni, urma să devină acționar majoritar al întregului complex petrochimic format din cele trei societăți, RAFO, Carom și Uton. Acest complex, care rămânea cu zero datorii în urma conversiei acestora în acțiuni, valora la vremea respectivă peste $1 miliard. Dar nu numai valoarea lui financiară conta, ci și producerea cauciucului sintetic, care dădea o valoare strategică combinatului. Evident că importanța socială datorată faptului că la sfârșitul anului 2004 în cele trei societăți lucrau aproximativ 12.000 de oameni, ceea ce pentru orașul monoindustrial Onești reprezenta practic singura sursă de existență, nu a constituit un impediment pentru cei care au hotărât să înceapă o acțiune care a avut drept finalitate în următorii 2 ani, până la sfârșitul anului 2006, închiderea și ulterior falimentul lor. Orașul a rămas lipsit de posibilitatea de a oferi locuri de muncă, ceea ce a determinat exodul masiv al populației către alte țări în căutarea unui loc de muncă. Sece Tendere Sa, la sfârșitul anului 2004, avea peste 22.000 de angajați. În 2 ani, în urma declanșării anchetei penale la Carom, societatea la care Tendere Sa era acționar majoritar și societatea la care acționar majoritar eram eu a rămas cu aproximativ 7.000 de angajați, atenție, din 22.000. Platforma petrochimică Borzești colecta taxe de sute de milioane de dolari pentru bugetul statului român, taxe de care statul, prin falimentarea lor, a fost prejudiciat în ultimii 15 ani. Întrebarea firească pe care mi-o pun și nu pot să-i dau răspuns, ținta am fost eu sau combinatul petrochimic? Este clar că statul a avut cel mai mult de suferit și că toată această construcție judiciară nu a avut drept scop recuperarea vreunui prejudiciu adus statului, deoarece cel prejudiciat în accepțiunea dosarului a fost Carom S.A., firma privată în totalitate, ci fie atac personal la adresa mea, fie o acțiune conștientă îndreptată împotriva statului prin falimentarea acestor capacități de producție. Nu cred că acest aspect este lipsit de importanță în a fi menționat, deoarece ar putea constitui un punct de plecare în efectuarea unor investigații mai aprofundate, dacă acest lucru se va dori. Jaful de care vorbea și Băsescu în ceea ce privea RAFO, nu acționarii l-au făcut, deoarece RAFO în 2006 a plătit integral datoriile, ci cei care au condamnat și instrumentat dosarul RAFO Carom. Dacă considerați că aceste mențiuni sunt interesante, vă rog să le aveți în vedere. Luăm pauză de publicitate și ne întoarcem. From the moment I laid eyes on you,
what I said, I said, I did it. And I like it. And I want it. Yes, I do, do, do. Altex e simplu și rapid. Rezervă produsul dorit în magazin și noi ți-l livrăm în aceeași zi până la ușa ta, inclusiv în weekend. Ia-ți smartphone Oppo Reno 5 Lite cu cameră quad ultra night cu AI și design super slim, plus căști Oppo Enco V11 incluse la 1499,90 lei și smartphone Oppo A15 cu AI triple camera și design super slim la 499,90 lei. Altex. Livrăm în aceeași zi până la ușa ta, inclusiv în weekend. Vestea cea mare e că am invitat-o la cină. Iar în bucătărie, tu ești specialist. Eu aș începe cu faianța. Cu restul mai bine comand telefonic. L-a găsit ajutoare în lume întregi. RS pricepe doar la pus masă. Învață să construiești casa pe care ți-o dorești și cu serviciu comandă telefonică de la Leroy Merlin. Leroy Merlin. Pentru case fericite. Peroni nastra țură. Îmi doresc o culoare și o formă deosebite. Și ce te faci dacă vremea e deosebită? Pui pe casă o țiglă deosebită. Weatherbest oferă siguranță în orice condiții. Calitate, siguranță, rezistență și culori. Weatherbest pe fiecare casă. But the touch remains the same. Nature. Nou, Sano Maxima Perfume Collection. Balsam de rufe ultraconcentrat cu un parfum intens de care te bucuri pentru mult timp. Sano Maxima Perfume Collection. O lume magică a parfumurilor. E vreo problemă? O rezolvă Sano. E început de sezon și Ursus își schimbă blana. Dar păstrează același gust autentic. Demn de regele berii în România. Nu trebuie să fii om de afaceri ca să faci o afacere bună. La Altex, cumperi ce-ți dorești și dacă găsești în altă parte mai ieftin online sau în magazine, primești de două ori diferența la toate produsele. Ia-ți acum espresor automat de Longhi Magnifica S cu 13 setări de măcinare și sistem cappuccino automat la 1859,94 de lei. Altex. De două ori diferența la toate produsele, inclusiv magazine online. La Penny întotdeauna vei găsi ceva care îți va aduce o mare bucurie. Cum ar fi produse de calitate la prețuri bune. Săptămâna asta la Penny găsești avocado, plasă 700 de grame la doar 6,49 lei și mere roșii, pungă 2 kg la numai 4,49 lei. Penny. Economisim bani, nu dragoste. În natură există o energie care face ca totul să revină la viață din nou și din nou. Cu 100% ingrediente active, naturale și eficacitate dovedită științific, LIV 52 captează această energie, oferind vitalitate întregului organism și protecție celulelor hepatice. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Să tunzi iarba cu o motocoasă Stihl este atât de simplu încât termini imediat de cosit în propria grădină. Noroc cu peluza vecinilor. Începe sezonul de cosit cu motocoasele Stihl. Acum și cu acumulator. Verifică la distribuitorul tău Stihl oferta de preț valabilă până la 30 iunie. Viața este plină de noi începuturi și schimbări. Alege creditul de nevoi personale de la CheckBank cu dobândă fixă începând de la 7% pe an. Aplică online pe check.ro sau vino în orice unitate. CheckBank. Parte din viața ta.
Odată eram cu prietena mea în autobuz, mergeam spre facultate și au urcat controlorii. Ea avea abonamentul, eu l-am uitat. Au coborât la prima să-mi dea amendă, iar ea a mers mai departe, a terminat facultatea și s-a căsătorit cu un alt băiat. Plătește călătoria cu cardul tău Visa. E la îndemână și mergi liniștit. În plus, poți câștiga zilnic 500 de euro sau marele premiu de 5.000 de euro. Visa. Oriunde vrei să fii. La Altex, cumperi ce-ți dorești și dacă găsești în altă parte mai ieftin online sau în magazine, primești de două ori diferența la toate produsele. Ia-ți acum televizor LED Smart LG Ultra HD 4K, diagonala 108 cm, la 1849,90 lei, OLED Smart LG Ultra HD 4K, diagonala 139 cm, la 6499,90 lei. Altex. De două ori diferența la toate produsele, inclusiv magazine online. Da, ne-am reîntors în platou la Culisele Statului Paralel împreună cu invitații mei din această seară. Comentăm partea a doua a interviului cu Tender din această seară. Domnule Iacob. Haideți să iau așa un pic de la partea a doua. Am remarcat abilitatea cu care a cerut... Dar știți că emisiunea asta nu e o emisiune de laudă la adresa lui Ovidiu Tender, care nu vreau să reiasă altceva decât demersul nostru. Abilitatea cu care a cerut să fie un translator de la SRI. Era la toate întâlnirile. Poate l-a și ajutat asta mai târziu când cazul Mațăr a explodat în toată povestea. Dar nu ne-a zis cine... Dar știți cine a fost translatora domnului Tender? Eu l-am întrebat când am ieșit din interviu și recunosc că n-am fost pe fază atunci, dar l-am întrebat când am ieșit din interviu și mi-a zis căutați pe net că o să găsiți. Am căutat, puteți să căutați pe Google. Știți cine a fost? Păi am scris chiar eu. Zi tu, Andrei, te rog. Te rog. Era o doamnă, dar n-a fost numai traducător, a fost aluat din afacerea aia pe care el o imagina. Se asociase cu Mațăr ulterior. Cu Mațăr, 5% parcă din afacerea. Era o doamnă... La vremea respectivă, parcă Otilia o chema Ciocărlan. Păi nu, vorbesc și acum tot Otilia da, o cheamă. Da, nu mai știu așa. Actualul, domnul Ciocărlan... Singurul care a rămas din vechea echipă de la SRI, domnul Ciocărlan. Iată doamna Otilia Ciocărlan. Da, dar la momentul ăla, fost... domnul Ciocărlan era mititel în SRI. Așa și? Da. Așa și? Despre ce vorbim? Bun. Bine că a fost... paralel... A știut să se înfigă într-un Marius, spune să se înfigă, omul a povestit foarte clar. Se pregătea SRI un forum NATO, SRI și SIE l-au luat, atenție, SRI și SIE, pe lângă faptul că a plătit toată acțiunea de la Snagov pentru SIE... El a plătit-o sigur, că aici a uitat. Aici a cine uitat. A mai plătit? Păi am plătit domnul Frank Timiș. Foarte bine, dar deci au plătit mai mulți. Suma oricum era mică, 50 au plătit mai mulți. Deci era vorba de principiu aici, pe lângă faptul că niște oameni de afaceri au plătit o acțiune NATO cu toți șefii de servicii din NATO, iată, șefii de servicii chemau pe acești oameni de afaceri și îi puneau la masă cu diversi indivizi care le spuneau să facă afaceri. Da, da, episodul ăsta l-a povestit și domnul Talpeș. Așa. Domnul Talpeș a avut un rol. Păi stai că o să mai vină domnul Talpeș și o să ne povestească și mai mult. Ce învățăminte să tragem noi de aici? Învățați limba engleză să n-aveți nevoie de translator. Vin oficial, nu, ai trecut episodul ăla. Vin oficial, de un rang mai mare, mai mic, din Statele Unite, din NATO, din Germania, de unde ori veni. Care să dovedeți niște escroci internaționale. Care să pot dovedi până la urmă niște combinatori sau mai nu. Mulți. Sau întrebarea mea este, chiar crezi totuși, era consilierul secretarului general NATO, chiar nu știau, băieții nu-l urmăreau, adică banii cui manevra de fapt? Așa că, dragilor, nu mai priviți așa oficialii ăștia străini care vin pe aici ca pe niște zeități, nu vouă vă spun, altora, ca pe niște zeități la care trebuie să ne închinăm și să facem tot ce cer ei. Că ia cătă ce se poate întâmpla. Păi noi eram bandustanii atunci. Nu eram în NATO, aici erau Eldorado. Da, acum suntem mai buni, acum când vin un oficial avem anticorupția. Avem anticorupția pe antreprenorii români, dar dacă vine un nou Mațăr, ăla e protejat. E, și acum să vă spun eu despre RAFO. Campania aia din 2004 a fost cu Jafo, cu băieții deștepți din energie, cu toate lucrurile astea. Imediat după ianuarie 2005... O doamnă pe numele ei, Elena Udrea, ajunsă consilier prezidențial, era foarte interesată de toate aceste afaceri și de preluarea lor. Și degeaba mai veneai să-i spui președintelui sau să lămurești lucrurile, că nu sunt chiar așa cum au fost în campanie. Însă asta un grup de interese. Un grup de interese reprezentat. Adică direct sau da.
Nu, e know-how luat de la Bidner, Petrache și cei dinainte de la, din anturajul lui Năstase, cum să controlăm economia care și cum să mai preluat și de domnul Băsescu. Care a fost preluat de doamna Elena Udrea și implementat în preajma domnului Băsescu toate lucrurile astea. Doamna Elena Udrea, dacă te duceai să spui, domnule, uitați acolo la RAFO niște lucruri cam așa, cam așa, apropo de ordonanța dată de guvernul Năstase, care a fost o chestie corectă, a fost până la urmă o naționalizare. Putea să se privatizeze din nou, poate cu un investitor strategic, să fie salvate alea 12.000 de locuri de muncă. Dar nu, interesele au fost să faci praf ceva și să iei să controlezi de către noua putere politică. Fiindcă se vorbește de o întâlnire, care cred că o cunoaște și dumneavoastră, cu alt domn de la Cotroceni, cu domnul Stolojan. Tot pe subiectul ăsta. Da, au fost tot felul de mecanisme. Păi nu, puse... dar stați un pic, că nu sunteți corecți. Andrei, explică telespectatorul despre ce e vorba, că să înțeleagă, știi că mă ceartă telespectatorii de fiecare dată când spuneți... corecți la da, spectatorii. Nu știu, o relatare în presă l-a găsit domnul Iacob. Tu faci niște afirmații doar pentru cunoscători. Telespectatorii trebuie să știe și ei. Era o relatare chiar despre domnul Iacob, că ar fi fost cu domnul Tender la domnul Stolojan la Cotroceni. În 2006, nu? Sau 2007, pe atunci. Cine a fost la Cotroceni? Mai asta cu domnul Tender. La nu, n-am fost deloc. Nu, nu. Păi, aveți noastră prieteni în presă. Păi nu, atunci am fost băgat în foarte multe scenarii, tocmai pentru că eu spuneam, cum să spun, bine, împăratul e gol. Stați un pic, adevărurile sunt în altă împăratul parte. Stați un pic cu o anumită... Adevărurile astea de presă. Stați un pic că poate e corect așa, stați să ne mai documentăm, stați să vedem, pentru că venise guvernarea, da? Ei, nu, nu asta era interesant. Era interesant cum puneai acum noua camarilă din jurul noului președinte mâna pe niște afaceri ale altora. Ăsta e statul paralel. Așa funcționează. Așa s-a lansat. Și o să vedem, probabil mai departe, ce s-a întâmplat după anii aia, 2005, 6, 7, 8, în jurul acestor gen de afaceri și oameni de afaceri. Marius. O concluzie se trage extrem de simplă. Domnul Iacob a zis-o foarte clar. Anticorupția există și la nivelul NATO, și la Pentagon, și corupția, de fapt, de care nu se atinge nimeni. Adică și la ei e bună, la noi e rea sau cum că nu da, înțeleg? Și la noi, cum nu s-a atinge nimeni? Omul a primit în pușcărie. 13 luni. Eu spun altceva. Vin oamenii ăștia în România și atunci și acum, când zici că eram bandustane, dar vin și acum tot felul, ne lăsăm impresionați aici, cădem pe spate, orice zic ei. Le punem ei, covorul roșu, serviciile încurajează deci, să facă afaceri. În cazul țări, domnul Iacob, povestea domnului Tender este că conducerile serviciilor secrete din România i-au chemat pe el și pe alții la îndrumarea domnului Mastrac, că domnul Mastrac a zis, vă bag eu cu NATO, cu nu știu ce, dar vreau să fac și niște business pe aici. Da. Am niște business. Da, și aia toți s-au luat drept și au zis să trăiți, mergem la hotelul sindicatelor lui Tender, așa, ăsta îi duce acolo. Nu, mai mult de atașeții serviciilor secrete românei au spus lui Ovidiu Tender și a spus acest lucru în interviu, că omul acesta gestionează banii altora și eu l-am întrebat, bun, ai cui? Ce? Păi nu mi-au spus ai păi cui. Nu, haideți că vă... Deci vă să... Și serviciile ne-au întrebat, bă, dar tu pe cine reprezinți? Mulți deci, oameni. Așa, vii cu milioane. Mulți oameni în acea 100 lume. 100 de milioane era vorba. Foști generali activi, care devin în retragere, care devin consilieri, care devin... Majoritatea sunt prin bordurile corporațiilor, în consilii de administrație. Majoritatea sprijină mediul de afaceri din țările respective. Că ei vin aici să ia totul pe nimic și noi stăm gură dar cască și Iacob, facem astfel de prostii, asta okay, e altceva. Ăștia de la NATO nu l-au verificat informativ pe băiatul ăsta cu gențile de bandă ai noștri. Bă, vine ăsta cu 100 de milioane. Cine e ăsta, bă? Aoleu, bine că a venit. E un mic cine zeu. E ăsta? Ne aplecăm. Unde are banii? Dacă are. Dar nu asta că nu era. Din cauza... Păi nu, dar suntem cam filmele cu proști. Din cauza acestei atitudini, cred că până acum clar am avut mult de pierdut și cred că din nefericire și în viitor vom avea de pierdut. Pentru că, într-adevăr, noi cădem în extaz. Când vine cineva, iar dacă acel cineva este occidental... Un nu, străin de acolo. Un străin de acolo, dar dacă e din Franța, Germania, poate mai bine Statele Unite... Noi cădem în extaz, tot ce fac ei este superb,
fără a avea minimă diligență. Ai noștri sunt mafioți. Ai noștri sunt mafioți. Bandiți, corupți, răi. Sunt cel puțin ceilalți fac doi, lobby. Doi, trei mari, exact, corect, lobby, care este foarte o meserie. Păi ne-a costat intrarea la NATO. Păi trebuie să știe telespectatorii noștri, că, dar nu a fost pe de-a fecea, cum se zice la noi în Banat, pe degeaba intrare în NATO. Trebuia să cotizăm. Da, dar cu ce preț? E sigur prețul... că trebuia să cotizăm? Sau așa au înțeles politicienii noștri că trebuie să cotizăm, că altfel nu se poate? Dar ce, nici ceilalți n-au zis nu. Și ei. N-au zis nu, au zis să fie primit. Da, bineînțeles. Trebuiau ăsta de abia o problemă de siguranță națională și de seriozitatea unei țări. Acest trebuia? Nu, da. Sau prea ieftin ne-am combinat, dar, zicând că trebuie. Dar oare putem vorbi de cotizație? Putem vorbi de cotizație doar în situația în care, da, eu am o afacere și din această afacere, la un moment dat, situația o impune și cotizești. Cash. Nu, aici nu vorbim de cotizație, vorbim de înrobire. Să-i zicem tai. Nici măcar, pentru că noi ne-am distrus capacitățile. Șefului, tot ce a fost acționariat român a trebuit să dispară. Locurile, și nu vorbim doar de drama acelui om de afaceri, că afacerile au fost pulberate. Vorbim de drama familiilor care au lucrat la acele. Eu aici, exact asta vreau să punctez, pentru că această completare pe care ne-a trimis-o domnul Tender, mie mi se pare extrem de pertinentă. El spune ceva și... acolo. Diaspora așa s-a născut. Am distrus aici... Păi nu, care au fost interesele și întrebarea este, domnilor, vreau să mai punctez două lucruri din această parte, dar vreau să vă spun, în urma acestei completări pe care a făcut-o Ovidiu Tender, totuși, nu credeți că a venit momentul acela în care cineva trebuie să tragă linie și să vadă, domnule, totuși, bun, unii au spus că a fost un morman de fiare vechi. Dar iată că s-a dovedit că n-a fost un morman de fiare vechi. Și cu bună știință au fost distruse întreprinderi și foarte mult, de fapt, industria românească. Și unii le-au vândut ca fiare vechi și au făcut o grămadă de bani. Dom'le, oamenii ăștia care au luat aceste decizii încă trăiesc. Mai mult de atâta, unul dintre ei comentează, stau pe margine. Și toți prosperă. Mai mult de atâta. Din spate încearcă să revină în politică și coordonează pe la diverse partide diverse lupte în interiorul partidelor. Unii aud prin oraș că vor să candideze și la președinție în 2024. Despre ce vorbim? Ce frumos! Păi, nu credeți că totuși cineva trebuie să pună împreună aceste lucruri? Dacă există interes la autoritățile statului. Nu există. Și să discute. Păi de ce să nu existe? Păi nu există, că-s mână-mână. Dar eu aș vrea să vă mai punctez două lucruri din această parte a interviului. Unu, mi-a atras atenția faptul că eu l-am întrebat două lucruri. Unu, ce beneficii ați avut în urma faptului că ați susținut acest eveniment de la Snagov? Și mi-a spus, mață, mi-a ducea la hotel pe cine vroiam eu, orice șef de serviciu secret. Din cei care erau în delegație. Simpatic a fost, nu mai mi-amintesc pe cine. Exact. Dar erau oameni importanti. Toți din Europa. Dar a mai spus ceva legat de chestia asta. A pomenit pentru prima dată, a pomenit numele lui George Maion în afacerea asta. Exact. A spus nimeni n-a pomenit până acum vreodată de George Maion. A spus faptul că era atunci, era secretar de stat la Ministerul de Externe și s-a ocupat de organizarea acelui eveniment. Mai mult de atâta, ați văzut că eu l-am întrebat așa, da, dumneavoastră, da, servicii, de la servicii, despre de ce ați beneficiat? Și nu aveam, domnule, nevoie de nimic, adică... Nu avea nevoie. Păi nu, da, și atunci aici intervine discuția. De ce? Pentru că vreau să fac cumva legătura cu ce urmează și cu ce va fi duminica viitoare. Pentru că iată, a ajuns dintr-o relație în care domnia sa, practic... A sprijinit era... un eveniment. Nu, n-a sprijinit, nu în sensul ăsta. Un om cu bani, da, bine înfipt, la care serviciile veneau și se rugau de el să-i ajute să organizeze lucruri care iarăși nu mi se pare firesc într-o țară normală. Domnul avea statul român 50.000 de dolari să facă un simpozion. Exact. Despre asta e vorba. Faptul că... Nu, aici îți pare că a fost ideea celui Mațăr. De ce? Pentru că el nu vrea să întâlnească numai cu colonei și general și oficial, vrea să întâlnească și cu mediul de afaceri, că asta e mentalitatea. Da, tu, și cu ocazia asta, dacă vii tu de acolo... De la partenerul strategic. Ei, nu, băieți ăștia, marini și până la altul și îl duceau la... Se puteau întâlni oricând în mediul privat, oricând se puteau, aceste întâlniri puteau fi făcute fără... Deci până și acest eveniment l-au manipulat aceia cum au vrut ei. Era domnul Tender și cu domnul Tini și Roșia Montana. Nu vă spune nimic cu această coincidență? Ba da, exact asta îmi spune. O să discutăm. Aveau interese majore...
da. Și au venit să și o să discutăm și despre Roșia Montană, că uite, miercuri avem episodul 2, Victor Ponta, și e pe listă și Roșia Montană. Dar cum a ajuns domnul Tender, iată, de la acest moment pe care vreau să-l punctez, în care serviciile, șefii ambelor servicii din România, SRI și SIE, veneau și se rugau și se puneau practic... Domnul Talpeș. Da? Da, erau alți șefi atunci. Nu contează. Șefii nu de contează, atunci. Nu contează, pentru că dosarul a început atunci. Dosarul a început atunci. Nu mai târziu. O să vedeți că spune în această seară, la sfârșitul interviului, mi-a căzut pixul. Vreau să punctez acest moment. De ce? Pentru că ulterior... pare cumva că lucrurile s-au inversat. Acum... adică, ce s-a întâmplat? A stat prea mult la masă cu sistemul? Eu nu vreau nici să-l apăr, nici să-l acuz pe domnul Tender. Păi, dar nu e vorba de acuzat, e o întrebare care mi-o pun. Se poate întâmpla în viața unui om să facă lucruri foarte bune, să facă lucruri în folosul chiar și a serviciilor din țara lui, dar să facă și prostii care se transformă într-un păi nu, dosar. Dar eu m-aș întoarce nu aici... te, justiția trebuie să meargă înainte, domnule, nu te scuză Iacob, una aici alta. La ce a spus Andrei la început, apropo de ce spunea că a spus doamna Bica public, ia, mă repetă tu, ce a spus, că i-a spus doamna Coldea. Bica spunea că a venit domnul Coldea, a spus și în proces, că a venit și i-a spus în dosarul Tender din rațiuni de securitate națională Africa, dar vine mai târziu după episodul ăsta. Să-l protejeze. Urmează peste da. Câțiva ani păi nu, acest asta moment. Vă spun, deci s-a plecat de la o situație. Și s-a ajuns la altă situație. Când, da. Când se juca... Situație în care n-a intrat de bunăvoie. Când s-a încercat s-a preluarea sugerat. Și controlul acestui domn Tender cu ajutorul unui dosar. Nu? E un om care are așa afaceri, a făcut și așa relații internaționale bune, a și sponsorizat, a și știut, știe ceva și de șefii dinainte de servicii. Iată ce aset bun să luăm sub control, să-l stoarcem de informații, să-l stoarcem de bani. Să nu facem... e nici primul și nici ultimul. Pot să confirm un lucru. Dinu Patriciu era entuziasmat în campania electorală a Alianței DA în 2004 de Jafo. Și că se prăbușește. Și păi era războiul dintre ei, să spunem și asta. Acest da. Concept. Și el a susținut prin sursele lui interne în media să se amplifice. Adică l-a sponsorizat. Dar atunci noi nu știam... Nu înțelegeați care este miza. Care este miza. Deci, pe vremea aceea, cele două mari rafinării, probabil unele dintre cele mai mari din Balcani sau din Europa de Est, Petromidia și Rafo, erau în competiție, pentru că produceau același lucru. Erau nu și nu erau, erau pentru nu că Petromidia erau, n-a fost gândită pentru România. Petromidia vroia să intre în locul lui Rafo în pauză țară. De public, exact. Petromidia Rafo. N-avea loc în țară. Luăm pauză de publicitate și ne întoarcem aici în platou. Stilul de viață ți afectează sănătatea ficatului? Farmaciștii Catena știu cum să te ajute. Luna aceasta, Sanohepatic Colesterol 56 de comprimate costă doar 16 lei și 50 de bănuți. Prinde ofertele lunii la Farmacia Inimii. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Versiunea mai dulce. Ballantine 7 Bourbon Barrel Finish. Spirit scoțian. Atitudine americană. There's no wrong way. Ballantine's. Stay true. În vremurile astea, porți multe pălării. O faci cu drag. Dar nu-i ușor. E chiar obositor. Meriți o mână de ajutor de la Sargenor. Sargenor conține aspartat de arginină care acționează și poate crește energia la nivel celular. Sargenor. Energie și mult spor. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. From the moment I laid eyes on you, what I said I see it, and I like it, and I want it, yes I do, I need it, to make me happy, baby yes I do need you. Aici, la Napolact, în inima Ardealului, facem totul așa cum se cuvine. Aproape că alegem iarba fir cu fir și apa picătură cu picătură, pentru ca văcuțele noastre să ofere cel mai pur lapte. Susținute de Societatea Română de Pediatrie. Napolact Bio. Tot ce e mai pur. Cumpără minim două produse Napolact și câștigă un premiu așa cum se cuvine. O casă în Ardeal, dar și alte premii. Alegi Bio, ai șanse duble de câștig. Detalii pe napolact.ro. Cred că suntem gata, da? Da!
și urban și gata de aventură. Noul ID.4. 100% SUV, 100% electric. Cheamă un ID.4 la test drive prin aplicația Bolt din 7 iunie. Detalii pe volkswagenride.ro. Volkswagen. De 30 de ani facem puiul Fragedo exact așa cum trebuie, pentru ca tu să faci ce vrei cu el. Puiul Fragedo, crescut cum vrem noi, gătit cum vrei tu. Iată un creator de energie cu mișcări electrizante. Și altul pe cale să devină un star bucătar. Chiar micii creatori de energie știu să dețină mereu cu bateriile încărcate. Creează cu Engie un nou început cu oferta de energie electrică Engie Star. Ai gratuit consumul timp de o lună și preț fix tot anul. Contractează pe engie.ro. În vremurile astea, porți multe pălării. O faci cu drag, dar nu-i ușor. E chiar obositor. Meriți o mână de ajutor de la Sargenor. Sargenor conține aspartat de arginină care acționează și poate crește energia la nivel celular. Sargenor. Energie și mult spor. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Și când am senzația aia de arsuri, îmi imaginez un vulcan care stă să erupă. Tratează arsurile gastrice cu Nedis și poți vedea schimbarea. Cu un singur comprimat pe zi înainte de masă, Nedis tratează arsurile gastrice prin reducerea producției de acid din stomac. Aveam și arsuri gastrice. Acum iau Nedis o dată pe zi înainte de masă. Nedis. Nedis pus la arsuri gastrice. Nedis tratează arsurile gastrice și regurgitația acidă. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Versiunea mai dulce a scotch whisky-ului. Învechit 7 ani în butoaie de stejar și odihnit în butoaie de bourbon. Ballantine 7 Bourbon Barrel Finish. Adevăratul caracter Ballantine's cu atitudine americană. Ballantine's. There's no wrong way. Stay true. Nu mai e loc pentru tine la tine în bucătărie? Vino să vezi noua gamă Brico. Hai, recucerește-ți bucătăria. Faci sport cu prietenii? Foarte bine. Dar uneori poți să ai parte de mici incidente. Nu te îngrijora. Vino la noi. Farmaciștii Catena știu cum să te ajute. Farmacia inimii Catena. Vino cu voucherul tău la Altex și beneficiază de programul național Rabla pentru electrocasnice. Când cumperi și reciclezi, satisfacția e dublă. Tu ești mai câștigat, mediul e mai curat. Ia-ți aspirator vertical Gorenie 2-in-1 la 200 de lei preț prin program Rabla și aspirator fără sac Gorenie, capacitate 2,2 litri la 200 de lei preț prin program Rabla. Altex. De două ori diferența la toate produsele, inclusiv magazine online. Viața e prea scurtă să nu te bucuri de toate culorile ei. Vezi luna cu alți ochi. Claritate maximă când nu vrei să ratezi nimic. Descoperă vara așa cum n-ai mai văzut-o cu ofertele OptiBlue. Vino acum în magazine sau pe optiblue.ro și ai până la 50% reducere la ochelarii de soare. Descoperă viața așa cum n-ai mai văzut-o cu OptiBlue. Consumul excesiv de alcool dăunează grav sănătății. Da, ne-am reîntors în platou la culisele statului paralel. Mă bucur că emisiunea din această seară este urmărită și creează dispute, inclusiv printre telespectatorii noștri.
Sunt din nou personaje care ne ceartă, care ne spun că e penibilă emisiunea, dar aveți opțiunea telecomenzii, nu e nicio problemă, nu se supără nimeni. Dacă nu vă place un personaj dintr-o anumită emisiune, e foarte simplu, aveți această opțiune. Eu am explicat care este demersul acestei emisiuni și am să o fac de fiecare dată când va fi nevoie. Nu mă justific în niciun fel. Cu cât mai multe adevăruri aici, sau mărturii, de fapt, ca să fiu corectă, cât mai multe mărturii, cu atât imaginea statului paralel va fi mai clară. Atât și nimic mai mult. Păi, suntem în cotidian și acum atmosfera, dacă te uiți pe Facebook sau pe unde te uiți, șmecherii noștri îs băieți buni, șmecherii lor îi se excroci. Vă referiți la ce se întâmplă la PNL? Mă refer la ce se întâmplă așa în general cu oamenii de acasă care îmbrățișează atunci în cazul RAFO, da? Deci, mi-a plăcut, știți, Tender, Iacobov și compania erau rău, da? Dovedit. Patriciu, care avea jocurile lor, sau doamna Udrea, care a intrat și a pe turnantă să intre în jocurile astea, erau oameni buni, pozitivi. Știți, deci am și lumea să împartă ca la galeriile de acela, fotbal. Că băieții ăștia șmecheri care au hotărât aceste privatizări, care au fost parte din aceste negocieri, care au stat la masă cu acești băieți, chiar prieteni, acum încearcă să facă jocurile în partide, și la PSD și la PNL deopotrivă. Acesta este suflul nou, ca să zic așa. Vedem ultima parte din... Da, suflul nou. Da, păi, e foarte clar. Acum, reforma. Ați văzut. Reforma și... Acum am înțeles și eu că un prim-ministru care n-a candidat la nimic și n-a venit cu nicio platformă a convins pe toți românii să-l telepatic, prin telepatie. Da. Există, da. Nu mai comentez. Haideți să vedem ultima parte a bucății de interviu din această seară. Corect. Paticiu a pus așa. Și Paticiu, ca să poată să acumuleze bani, să facă bani, să rentabilizeze, practic, și să acapareze și piața internă. Trebuia să vândă la intern și să nu plătească taxe. Ceea și atunci RAFO nu trebuia să mai funcționeze. Corect. Piața internă a devenit mult prea ofertă, era mult mai mare decât posibilitatea de consum. Rușinea trebuia să dispară. Erau pe piață, erau Petromul, RAFO și Petromidia, practic producători. Petromul nu putea fi atacat și atunci bătaia era între RAFO și Petromidia. Bătaia asta a fost de fapt tot timpul și pe vremea când era Iacobov la RAFO. Dar era mult mai, puțin vizibilă, întrucât în... formal, toți erau prieteni între ei. Însă fiecare, dacă putea, și ceea ce s-a întâmplat cu RAFO, adică asta a fost o acțiune... Toți la cine vă referiți? Toți erau prieteni între ei. Adică vă referiți și la Patriciu și Daniel Popescu, Hrebenciuc, Iacobov... Păi ce treabă avea Daniel Popescu? Păi era ministrul industriei. Păi și? Păi... Ce caută Hrebenciuc în povestea asta? Ce caută Dan Ioan Popescu? Aici e vorba niște oameni de afaceri, de niște... Nu, Hrebenciuc avea interes local, ca economia să meargă bine pe interes local, și Dan Ioan Popescu, fiind ministrul economiei, evident că gestiona economia României. Vă dați seama că nu ne cred telespectatorii, da, când spunem așa ceva. Păi substratul e cu totul altul. Cam ce bani se învârteau în această lume, domnule Tinder? Păi gândiți-vă la o treabă, dacă... Vedeți numai nivelul datoriilor care s-au transformat. În cazul RAFO s-au deci și plătit. Deci mii de miliarde de lei. S-au fost sute de milioane, multe sute de milioane de dolari. Sute de milioane. Da, RAFO mai puțin. RAFO a avut vreo 400 de milioane pe care când le-a cumpărat Goldovski, când a cumpărat, a plătit tot. Deci RAFO, după părerea mea, a fost cea mai curată rafinărie din România, că și-a plătit datoriile în complet. Petromidia, fiind un băiat deștept din Paticiu, a reușit ca să facă o construcție în care parțial s-a plătit, parțial s-a convertit și a rămas statul, după cum știți, acțiunea minoritară. Sunt dosare penale pe rol încă. Pentru chestia asta, nu știu. Pentru datorii, sigur, și acum sunt. Da? Păi asta nu s-a. Au fost lege de transformare, de conversie. Și? E dosar. Păi, Tăricianu n-a plătit, a fost arestat Patriciu pentru...
Nu, a fost pentru creanța Libia. Da. Au fost și pentru convertirea datoriilor. Sunt dosare penale. Nu știu. Cert este că în 2005, dacă s-a schimbat, v-am spus, în decembrie 2004, toată lumea era foarte în regulă. Eu aveam 22.000 de angajați. De ce au apărut problemele dumneavoastră? Sau cum au apărut problemele dumneavoastră penale? Că în 2005 au apărut. În toată această perioadă, din 2004, Iancu, lucrând cu creanțele firmelor mele, toată lumea îl asocia pe el cu mine. Toți bănuiau că în spatele lui este cineva. A, că de fapt v-ați retras doar formal. Că de fapt eu sunt în spate. Și în această cauză... Da. Probabil au existat și niște frustrări ale unor funcționari pe vremea respectivă, că nu puteau ca să reacționeze. Și în această cauză, la începutul anului 2005, pe 5 ianuarie, chiar nici n-au așteptat foarte mult, adică cea mai mare acțiune a fost acțiunea RAFO. Da. Bineînțeles că nu putea să existe o acțiune RAFO fără numele meu, pentru că Marian Iancu la vremea respectivă nu era nimeni. Și atunci trebuia totuși un cap de afiș și m-au băgat și pe mine în chestia asta. Știam că nu am absolut niciun fel de problem. Dar cum a început toată povestea? Dumneavoastră ați povestit în instanță, la înalta curte, faptul că ați fost chemat de Sorin Ovidiu Vântu? Nu, asta s-a întâmplat după aceea. Mult mai târziu? Da. A început în... Cred că un mare rol în confecționarea dosarului RAFO l-a avut Dinu Patriciu. Pentru că el avea deja dosarul cu creanța Libia. Cu creanța Libia. Și convingerea lui era că eu, împreună cu cei interesați în RAFO, ca să-l scoatem de pe piață, i-am făcut dosarul lui. Eu nu aveam absolut nici, nu știam. Cine ați fi putut dumneavoastră? Cu cine? Cu Hrebenciu? Cu cine se gândea? Habar n-am. Eu vă spun ceea ce cred eu, nu ceea ce am discutat cu el. Dar și cu Patriciu ați discutat față în față? Am discutat, dar nu cred că până în 2004 odată, că am sesizat el o atitudine de reține în ceea ce mă privește. Și ați vrut să vă întâlniți cu el ca să lămuriți lucrurile? Da, și m-am întâlnit cu el și am spus, păi, eu n-am nicio treabă. Bine, nu m-a crezut. De asta vă spun sigur, chiar dacă a spus e în regulă, dar nu cred că m-a crezut. A început dosarul RAFO, evident, dumneavoastră știți mai bine decât mine influența presei pe care o are. Presa a fost alimentată în permanență cu informații, ca să facă o poveste enormă din chestia asta. Și eu eram în sinea mea liniștit, pentru că știam la fel ca și la Mațăr, că n-aveam absolut niciun implicație și nicio vină. Cine v-a reprezentat atunci? La început n-aveam avocați de renume, pentru că nu știam pe unde Victor să-i caut. Nu, Victor în 2006 a fost odată. Deci un an mai târziu. Da. Și când l-ați cunoscut pe Victor Ponta? În 2001. De unde l-ați cunoscut? La Timișoara, a venit toată cu Gabi Oprea pe la mine. Gabi Oprea vi l-a prezentat? Da, Gabi Oprea. Și cum vi l-a prezentat? O tânără speranță a politicii românești. Cum s-a dovedit, de fapt? Cum viața a dovedit că a fost. Sau speranța este. Și-a rămas pe noi. Așa. Da. Da. Și ce ați construit o legătură cu Victor Ponta? Cum a ajuns să fie avocatul dumneavoastră? Nu, păi de atunci am rămas în legătură apropiată tot timpul. Adică cum? Nu, ne întâlneam, aveam petreceri la care participam împreună, deci nu... L-a sponsorizat pe Victor Ponta? Nu. Păi pentru ce? Pentru până în 2004 nu avea absolut niciun... Nu avea funcție, era la tinetul social-democrat. Cum? A fost la corpul de control al primului ministru. Să nu mă privea pe mine. Păi dar se învârtea într-un anturaj, exact în grupul acela oamenilor de 40 de ani. Dar vă dați seama că eram eu mai bine înfipt decât el la vremea respectivă în societate. Dar l-ați ținut pe lângă dumneavoastră, înțeleg, în cercul. A fost pe lângă, a fost. Adică am fost împreună. Mai ales era, se împrietenise cu fata lui Ilie Sârbu, cu Ilie eram prieten și... Adică eram într-un fel de... Făceam petreceri, eram... Fiind din Timișoara și Ilie Sârbu. Da. Deci a fost în cercul noastră apropiat multă vreme. Da, am fost împreună până în... A fost și avocatul dumneavoastră în 2005. La un moment dat? Nu, în 2006, când am văzut că lucrurile, de fapt, ce se întâmplă în justiție nu este conform cărților
și conform unei adică v-ați dat seama rețete, că ceva... Ceva nu e în regulă. Ceva e pus cu mâna, așa. Și atunci am căutat pe cineva care, zic, mă, poate știe el regulile Ponta. Jocului. Da, și l-am chemat pe Victor. Și mi-a zis, da, trecut, te reprezint. Nu a fost niciun succes. Da, v-a aflat de la grupul lui de prieteni cei de 40 de ani, a aflat ce se întâmpla, de fapt, v-a spus? Nu, adică... Nu. N-am, pe mine nu mă interesa să știu ce se întâmplă, pe mine mă interesa să știu cum se rezolvă. Așa, și nu mi-a dat soluția. Ca dovadă a faptului că nu s-a oprit. Atunci, în 2005, când a început povestea cu RAF, v-am spus, eram cap de afiș acolo, eram în RAF și s-au declanșat controle la toate firmele mele din toată țara. Gândiți-vă, am spus, aveam, cred că vreo 70 de firme și 20.000 de angajați. Numai ADAF-ul, care la vremea respectivă avea filiale sucursale în toate județele, peste tot s-au declanșat controle în speranța că vor găsi ceva, vreo legătură. Nu s-a găsit nimic. Bănuiesc că în momentul în care s-au convins că n-am nicio legătură cu RAF-ul, în momentul ăla și-au luat mâna de pe... Și totuși vreau să vă întreb, pentru că și eu am lucrat cu Victor Ponta. Mi-ați spus că va reprezenta pentru foarte scurtă vreme, da, dar că nu a avut succes, însă ulterior v-a atacat în presă. Nu știu. Că, ulterior, când după 2006? Exact. Nu știu, n-am... Sincer, nu știu. Au fost atacuri la adresa noastră. Ați mai ținut legătura cu Victor Ponta? Da, și acum am întâlnit. A fost și la mine la birou recent. Da. Relație de prietenie sau proiecte politice? Sau nu, de afaceri? Politice nu, de business. Vrea să facă business cu dumneavoastră? El a renunțat la activitatea politică, din ce înțeleg. Asta a spus de mai multe ori și nu s-a întâmplat. Are firme de consultanță și oferă consultanță pe diferite spații. Și a venit să vă ofere consultanță? L-am căutat. Eu m-am întâlnit întâmplător cu el în aeroport în Istanbul. Și l-am invitat pe la mine să discutăm despre Serbia, unde eu am interese. El avea o firmă de consultanță în Serbia și are o poziție. Și o prietenie apropiată în Serbia. Probabil. Știu, de poate oficială. Și l-ați angajat pe Victor Ponta acum? Nu. Am discutat despre posibilitatea asta. Deocamdată nu am nevoie, dar dacă am nevoie și el poate ca să îmi răspundă nevoilor mele, sigur îl angajez. Dar a confirmat că are relații și da, mi-a zis că are o structură acolo care poate ca să mai facă unele lucruri. Ce fel de afaceri vreți să faceți în Serbia? Băi, am. Eu am investit mulți bani în Serbia. În 2007 am cumpărat o fabrică de medicamente, o stațiune balneară, o fabrică de fermentare a tutunului, încă un hotel. Și cu ce v-ar putea ajuta firma de consultanță a lui Victor Ponta? Adică ce aveți nevoie? De ce aveți nevoie în Serbia? Vedeți, Serbia este un stat foarte interesant, care se desprinde mai greu de o mentalitate. Funcționează cum funcționa România până în anii 2000? Când... Corect. Cred că interesele electorale fac ca politicile... Lobby, adică. Lobby politic. Nu, interesele electorale ale oamenilor politici sârbi fac ca politicile sociale să capete o formă care împiedică dezvoltarea business-ului. Adică e foarte greu acolo, dacă lucrurile merg prost, să reduci numărul de angajați. Trebuie să le plătești despre cum. Adică sunt, dar nu sunt deci numai cum era astea, în România înainte de anii 2000. Corect. Și mai plus, că asta strică mentalitatea oamenilor și a lucrătorilor. Adică, pentru că lucrurile la noi au început să fie înțelese. Și firma de consultanță lui Ponta ce ar putea să facă? Să deschidă mintea politicienilor să vă faciliteze? Nu, vă dau un exemplu la ce m-am gândit când a fost vorba la ea. Și la ei, ca și la noi, statul proprietar asupra terenurilor, am activele care le-am cumpărat, cum a fost decretul 834 la noi cu privire la terenurile. La ei s-a dat și la ei o lege. Și se pune foarte greu în aplicare. Deci ăsta poate să fie un subiect. I-am spus, dacă nu mă descurc, dacă nu știu ce își pot ca să mă sprijin aici, atunci stăm de vorbă. Deocamdată nu a fost nevoie pentru că am... Numai în Serbia ați cerut ajutorul sau și în Turcia? Nu, în Turcia nu mă interesează. N-am avut niciun interes în Turcia. Dar afară de Serbia și Turcia v-a mai oferit consultanță și pentru alte zone? Nu.
Nu, aici, astea se înțeleg, de unde el are birouri. Haideți să ne întoarcem la momentul când au început problemele dumneavoastră. Asta s-a întâmplat până au început controlele, cum vă spuneam, la toate firmele care mele au ținut până prin aprilie, au durat mult, 3-4 luni de zile, prin aprilie, probabil, s-au convins că nu am nicio legătură cu RAFO, și, dar s-au convins și de faptul că sunt singur pe lume, că nu mai era ce era până la sfârșitul 2004. Că vă referiți la faptul că s-a schimbat nimeni, puterea politică, s-au schimbat nimeni, șefii serviciilor? Nu se schimbaseră, dar erau s-au pe schimbat șefii lor, erau, ei erau pe așa și evident că nimeni nu mai putea. Deci cumva ați beneficiat cumva de o protecție nespusă a celor de la servicii. Păi, în momentul în care veniți și spuneți că sunteți al nimănui, ajunseți să fiți. Nu, nu, pentru că în perioada, au constatat că în perioada din ianuarie până în aprilie nu a vorbit nimeni pentru ei să se intereseze sau să intervină despre ce este vorba. Și, adică, au, că n-a întrebat nimeni în sensul ăsta, nimeni, că n-a intervenit nimeni. Da. Și atunci așa se obișnuia? Să sune cineva și să spună, băi, băieți, ce faceți? Păi mă gândeam că asta trebuie. Nu am mai avut problemă până atunci. N-am avut nicio legătură cu niciun procuror până în 2005. Deci nu știam cum funcționează sistemul. Atunci am început să învăț. Și în 2005, în primăvară, când în mai 2005, mă cheamă Sorin la casa lui Notopeni. Sorin Ovidiu Vântu. Da, să-mi spună că s-au gândit să mă lase în pace, să nu-mi facă dosar. S-au gândit cine? Un grup de... Nu erau băieții de 40 de ani, era un alt nu, grup. Nu, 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 alții, nu știu cine sunt. Așa și că vor 4 milioane de dolari cash. Mi-a spus că mi se pare mult, evident că n-aveam nicio intenție. Ca să ce? Ca să nu-mi facă dosarul. Să nu-mi facă un dosar care n-avea pe ce să-l facă. La acel moment exista dosarul? Păi nu exista dosarul RAFO, în care eu nu eram... Nu aveați calitate. N-aveam nicio treabă. Și mi-a spus că e cam mult, 4 milioane, că încercam să văd cine sunt băieții care apasă. Dar ați fi fost dispus să dați banii ăștia? Nu, exclus. Cum ați fi putut să-i scoateți? Păi n-am cum. Păi de asta eu n-am văzut în viața mea 100.000 de euro, poate i-am văzut adunați cash. Dar mai mult sigur n-am văzut. Adică este aberant ca să te apuci, ca să faci nenorociri, deci ca să scoți bani pentru școală. Deci nu faceți din categoria celor care dădeau bani la sacoșă? Nu, nu. Dar nici nu s-a pus problema vreodată ca să dau școli. N-aveam de ce. Din cauza asta, adică toate activitățile care presupuneau șpăgi teoretic sau contracte cu statul, am renunțat la ele. N-ați vrut să vă complicați? Nu, nu avem de ce. Adică, și totuși v-ați învârtit în cercuri de oameni tot timpul foarte bine așezați. Dar nu aveam de ce. De ce să mă complic? Forța dumneavoastră financiară v-a ajutat să iei să vă caute compania. Corect. Corect. Probabil ăsta era motivul, că nu cred că faptul că sunt un băiat simpatic a determinat. Așa, și am încercat să văd cine sunt. Evident că nu aveam cum să... Așa, nu v-a spus cine sunt nu, cei care nu, vor doar, să vă scape de dosar. Mi-a spus doar că sunt 8 și din cauza asta că nu e mult, că sunt 500.000 pentru fiecare. Mi-au dat 2 luni termen ca să rezolv problema. Până în 25 iulie, datele nu le-am uitat. În 25 iulie m-am întâlnit din nou cu Sorin și am spus că n-am cum și mi-a spus că... Ah, între timp a fost la prima întâlnire și mă vreau ca să-mi arăți că se poate, că de ce pe... Că există ceva, de ce pe un suport al acestei povești. Să văd și eu că e real. Și mi-a spus, bine, săptămâna viitoare o să fii chemat la Dicot și o să ți se dea un semnal. Și săptămâna următoare m-a chemat Alina Bica. Deci a fost momentul când ați întâlnit-o pe Alina Bica? Nu, pe eu întâlnisem ca procuror, dar atunci... Bă, mai fuseseți la păi Alina Bica? Păi am fost la audier din iarnă, nu? Și m-a chemat și m-a luat deoparte și mi-a spus, vă felicit, domnul Tender, că v-ați descurcat. Deci a fost o acțiune în care au încercat să vă întindă o plasă? Nu, să câștige niște bani, probabil. N-am vrut să plătesc, nici nu aveam cum și n-am plătit și în 25 iulie m-a chemat Sorin și mi-a spus că de acum înainte mă descurc pe
pe cont propriu. Da, sunt pe cont propriu. La 1 august deja mi-a dat interdicție să ies din țară. Alina Bica. Alina Bica, așa, și după aceea au cum a fost relația noastră cu Alina Bica în prima fază? Pentru că ea este cea care va întocmi rechizitorul, în baza căruia... Ea bănuiesc, ea a făcut ce a trebuit să facă. Ea... I s-a cerut? Habar n-am, bănuiesc că n-a făcut-o de capul ei. Cine ar fi putut să-i ceară? Cei care mi-au cerut banii. Și că probabil aveau puterea ca să o determine să facă ce vor ei. Serviciile secrete? Nu știu, nu. Cine era atunci la conducerea serviciilor secrete? La SRI și la SIA. Nu se schimbaseră. Nu se schimbaseră până în 2006. Și atunci au dijuns din dosarul RAFO și au făcut un dosar RAFO, ca Romi a spus, dar i-a spus așa ca să există o legătură. Teoretic, n-am nicio treabă cu RAFO. Și au făcut dosarul RAFO, care se bazează pe tranzacțiile care le-am făcut cu Iancu în vederea cederii acțiunilor. Adică v-au acuzat de faptul că ați făcut niște tranzacții fictive? Nu. De fapt, sau? Nu, nu au fost fictive, adică lucrurile sunt foarte simple, deși... Care era acuzația propriu-zisă? Asta, deci acuzația din dosar, vă spun acum. Da, exact. Deci, când i-am transferat lui Iancu acțiunile ca Romului, v-am spus că aveam și utonul. Da. Atunci, pentru ca să fac o singură operație, am transferat utonul la Carom și Caromul la Iancu. Transferul de la uton, transferul utonului la Carom s-a făcut la o valoare pe baza unui raport de evaluare făcut de către o companie autorizată pentru a face raporte de evaluare. Și era vreo 140 de milioane de lei. Utonul era o societate cotată pe Nasdaq. În teorie, există posibilitatea sau există și această metodă de evaluare, deși prețul este înțelegerea între părți, de evaluare a unei activ, luând valorile medii a ultimelor 3 tranzacții de pe Nasdaq. Regulile sunt însă pentru bursă, nu pentru Nasdaq. Și atunci acuzația a fost că valoarea de tranzacționare între transfer autonului la Carom de 140 de milioane nu corespunde cu media ultimelor tranzacții de pe Nasdaq care avuseseră loc un an de zile înainte. Eu aveam 90% din uton. Pe piața liberă mai erau 10% din acțiuni. Acțiunile, cele 10%, vă dați seama că nu prezenta interes pentru nimeni. Ceea ce s-a tranzacționat întâmplător, probabil între rude, între ăștia, și-au mutat de la unii la alții acțiunile, și valoarea uzinei mecanice UTON, având în vedere valoarea de tranzacție de pe Nasdaq mulțită cu numărul de acțiuni, era pe la 500.000 de dolari. Ceea ce vă dați seama că este o aberație, când valoarea de evaluare era 140 de milioane de lei. Diferența, ei au contestat, adică procurorii au contestat diferența dintre valoarea de evaluare și valoarea de Nasdaq. N-au contestat evaluarea, au contestat numai valoarea la care s-a făcut tranzacția, deci nu evaluarea. Deci au contestat că a fost o fraudă, au concluzionat că a fost o fraudă? Nu o fraudă, dar la care m-am fraudat pe mine. A dumneavoastră v-ați fraudat pe dumneavoastră? Da, pentru că Caromul era cel fraudat. Era acel abuz în serviciu asupra propriei persoane, așa era definit. Asta este, da, pentru exact că abuzul așa era definit. Corect. La baza acestor tranzacții au stat niște contracte care s-au făcut, niște documente normale, contabile. Directorii mei au fost acuzați că aceste contracte... Deci dumneavoastră v-ați fraudat pe dumneavoastră, corect, pe scurt, ca să înțeleagă telespectatorii. Corect, corect. Joacă și tu pe meciurile de la European și ai premii garantate de 1 milion de euro.
Unibet, de la jucători pentru jucători. De mii de ani au încercat oamenii să deslușească misterul Domoglidului. Și să înțeleagă cum a fost posibil ca toată frumusețea și puritatea să se adune într-un singur loc. Un loc ocrotit în care miraculoasele forțele Carpaților și-au adunat toată priceperea și gingășia și au hotărât ca de aici să izvorască binele. Sau, cum îi spun cei care o cunosc, Carpatina, apa ținutului cu suflet bun. Bine! Haide! Da! Băi, ești ok? Și chiar n-a fost vreo fază mai specială. Specială? Păi uite aici, hat-trick! Câștigă un an de rotiri de la cel mai bengos vampir și alte premii zilnice numai la Vlad Casino! Nu mai e loc pentru tine la tine în bucătărie? Vino să vezi noua gamă Brico! Hai, recucerește-ți bucătăria! From the moment I laid eyes on you, this is what I said, I see it. Supără ceva, te salvează HelpNet. Vizic, picături de ochi și Emetix sunt acum la ofertă. Emetix este supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. HelpNet. Vino la bine! La Altex, cumperi de unde vrei, online sau în magazine, returnezi oriunde, primești banii pe loc sau un produs la schimb. Te gândești și te răzgândești. Ia-ți acum televizor LED Smart Hisense UHD 4K, diagonala 126 cm, la 1599,90 lei, televizor LED Smart Hisense Ultra HD 4K, diagonala 164 cm, la 1999,90 lei. Altex. Poți returna oriunde, fără costuri. Cred că suntem gata, da? Da! Și urban și gata de aventură. Noul ID4. 100% SUV, 100% electric. Cheamă un ID4 la test drive prin aplicația Bolt din 7 iunie. Detalii pe volkswagenride.ro. Volkswagen. În caz de accident, sună imediat la 031-9455 sau intră pe autocar.ro. Îți aducem în cel mai scurt timp o mașină din aceeași clasă cu a ta ca să poți pleca mai departe. Iar mașina ta o luăm pe platformă, ne ocupăm noi de constatare și tot restul, îți reparăm mașina doar cu piese originale și te sunăm înapoi când este gata să o ridici. Totul gratuit, nu te stresa. În caz de accident, rămâi calm și sună la 031-9455 autocar.ro. Stimați telespectatori, în sfârșit debutăm la cel mai important turneu de pe bătrânul continent. Din păcate, băieții noștri nu au repetat singura din America. Suntem în sfertul! Super performanță! Trimitem acasă Anglia și Germania! Jucăm în meciul inaugural împotriva țării gazdă! Hai băieți, suntem milioane alături de voi! Super, hai, dar ce faci? Te uiți la televizor sau mergi la meci? Hai la meci! Super fanii trăiesc super emoții împreună. Superbet. Împreună suntem super! Probleme cu transpirația? Acum există o soluție eficientă la farmacie. Transpibloc. Transpibloc elimină mirosul neplăcut și previne apariția petelor de pe haine cauzate de transpirație.
Vino acum în farmaciile Dona și beneficiezi de 25% reducere la orice produs din gama TranspiBlock. Suzuki Swift Hybrid. Disponibil cu multiple dotări de siguranță și garanție extinsă Hybrid Pro. Prețul începând de la 10.410 euro TVA inclus prin programul Rabla. Suzuki. Way of life. Odată eram cu prietena mea în autobuz. Mergeam spre facultate și au urcat controlorii. Ea avea abonamentul, eu l-am uitat. Au coborât la prima să-mi dea amendă, iar ea a mers mai departe, a terminat facultatea și s-a căsătorit cu un alt băiat. Plătește călătoria cu cardul tău Visa. E la îndemână și mergi liniștit. În plus, poți câștiga zilnic 500 de euro sau marele premiu de 5.000 de euro. Visa. Oriunde vrei să fii. Ne-am reîntors în platou la culisele statului paralel și acum urmează concluziile primei părți. Vă spun dinainte că partea a doua a interviului este mult mai palpitantă, pentru că atunci va intra în interiorul statului paralel. Da. Am ajuns la statul paralel? Da. Este exact... Deci partea din această seară s-a terminat exact la momentul în care intră în scenă celebrul binom. V-a stimulat 2000... interviul din această seară. Vă spun telespectatorilor, să știți. Spuneți-le tot ce știți, domnule Iacob. Sau nu, măcar o parte în seara asta. Am spus că o să dau și un interviu. Măcar în seara asta, spuneți o parte din ce știți, până facem interviul cu dumneavoastră. Mafiile care se construiesc în jurul președinților, această aberație de organizare statală pe care o avem noi, sunt extrem de periculoase. Și aceste mafii se constituie ca să jefuiască România. Să fie foarte clar. Este valabil pentru toți președinții după 1989? Este valabil pentru toți președinții. Pentru că nu vreau să pară cumva că nu, ne facem nu, nu, că plouă. Nu, că... Nu. Eu am spus în interviu, domnul Tender era un obișnuit al... Al deplasărilor lui Ion Iliescu în afara țării, era unul din oamenii de afaceri. Partea perversă că de fiecare dată se joacă aceeași carte, binele poporului și într-un mod din ăsta, nu știu cum să zic, adică noi suntem haiducii binelui, știi? Fiecare mafie la fiecare președinte care vine, vin așa ca niște haiduci ai binelui, adică iau de la bogații aia pe care i-a făcut bogații Iliescu, să împărțim noi la săraci, nu știu, să facem terenuri de sport. Bine, pe unii a preluat și Băsescu. În sate. A preluat oameni care aveau know-how dinainte de la Anastase. Asta mai spus-o de atâtea ori. Despre asta este vorba. Degeaba a fost un om de afaceri, cum e Ovidiu Tender, care a speculat foarte bine epocile și anii prin care reglementarea era foarte proastă în România, s-au putut face bani, nu au existat taxe, impozite, control asupra jocurilor de noroc, s-a reglementat mai târziu, omul a făcut o grămadă de bani, a venit Convenția Democrată care a privatizat în dragi mai pe nimic, domnul Ghilezan zicea într-o pauză de publicitate când i-a zis, vezi cum au privatizat țărăniștii tăi, el zice, păi dar nu era... Nu erau cumpărători în piață și de asta se cumpărea așa. Totuși, domnule Iacob, au mai fost mulți oameni de afaceri care au speculat acel moment al anilor 90, dar n-au știut să se îndrepte să investească în Africa și în alte părți. Adică, oare nu cumva aceste relații cu sistemul, cu statul paralel le-a deschis ochii și le-a creat calea? Nu au apărut mai mulți care să facă Apple. Asta se întâmplă în lume. Sunt oameni care au o anumită dinamică, o anumită inspirație. După ce fac primul milion, vorba aia, poate controversat, poate dintr-un loc întunecat, după aceea dezvoltă niște afaceri spectaculoase, curate, zdravene, se extind. Alții pun mâna pe bunuri de la statele socialiste să privatizează și pe aia li se fac averile praf și viața praf. Lucrurile astea se întâmplă, ține de natura umană, să spun așa, și de conjuncturi. Dar acel nenorocit de stat paralel, el există dintotdeauna, chiar și din comunism, ca să spun așa. Acești oameni care ajung în niște funcții undeva, da? Începând din preajma președintelui până în serviciile secrete și în parchete, care se extrag din lege și din atribuțiile pe care le au structurile unde sunt ei, să constituie niște găști perverse care vor să pună mâna pe bani
și pe controlul puterii politice perpetue. De ce a puterii politice? Pentru că politicul dă întotdeauna administrarea banului public. Asta este regula. Politicul dă guvernul, facem alegeri, avem guvern, guvernele au ministere, agenții, bani publici, puzderea de bani publici înseamnă contracte pentru mediul de afaceri și atunci acest sistem care devine un sistem mafiot, când spre vârful statului, spre vârful instituțiilor, apar oameni care se joacă și care eludează legea. Se joacă chiar și cu oameni de afaceri cum este Tender, se joacă cu oricine. Despre asta este vorba. E foarte simplu. Eu știu că povestea domnului Tender, nu dosarul pentru ce a fost acuzat, povestea domnului Tender, așa cum este până acum, cazul Rafu, eu îl cunosc personal foarte bine. Eu am crezut, de exemplu, în anii 2002-2003-2004 că Rafo e Jafo. Când m-am documentat, am văzut ce e și ce nu e. Documentându-te, pentru că sunt un om care am lucrat și știu să lucrez cu dovezi, cu probe, cu realități. Am mai spus, mă surprinde de multe ori că adevăruri care au fost răstogolite în presă sunt în continuare crezute ca adevăr sau alții se supără. Nu, de multe ori au fost induse, au fost campanii în sprijinul a cuiva sau al cuiva. Și induci niște lucruri în public, publicul urăște sincer și decapitezi oameni de afaceri. Distrugi. Ciudat este că atât de proști au fost cei din statul paralel și de mediocri, că n-au făcut ceva, să spunem, artificial, jefuind cumva bunul public, măcar să apară un capital românesc, să nu fiu înțeles greșit. Atât de proști au fost, încât România e foarte slabă, slăbită și nu mai avem nici capital românesc. Noi și statul paralel l-am avut mediocru, dar lacom. Andrei. Da, din... Sunt câteva lucruri despre această primă parte a interviului de astăzi. Cele 4 milioane de euro, dolari... Cine sunt cei 8? Cine sunt oamenii care câte sunt? Doamne, câți doamne? La nivelul domnului Tender, totuși, primii 20 de oameni de afaceri din România s-au petrecut lucruri de astea, câte s-au mai petrecut în rest. Da. Apropo de sistemul de care vorbește domnul Iacob. Oamenii aceștia făceau bani în felul acesta. Era unul care avea o problemă pe bune sau nici mai contează și îl chemau și îi spuneau: vrei să se rezolve problema? 3, 4, 5 milioane. Văd că era așa, un mercurial la dosarele astea. Și aș fi vrut să detalieze acest episod. Adică dacă tot s-a apucat să-l spună, spune, frate, până la capăt. Adică, nu? Partea a treia. Așa, problema cu domnul Ponta, că m-a distrat un pic. Cum s-a întâlnit pe aeroportul din Istanbul, probabil că domnul Tender zbura. Consultanță sau lobby? Păi hai să explicăm un pic, fiindcă a zis că îl interesează Serbia. Serbia are o stațiune balneară turistică. Da, o fabrică de medicamente, a spus o stațiune balneară. Pentru da. Cine mai urmărește ce se întâmplă în Serbia, eu mai urmăresc. Eu când m-am referit la prietenul apropiat, m-am referit la președintele Serbiei. Păi domnul Ponta, domnul Ponta era consilierul onorific. Onorific al președintelui Serbiei. Da, și atunci întrebarea Mucci. Este consultanță. Stai că mi-am adus aminte că domnul Ponta e cu reclamațiile la CNA și da. N-am spus deloc în seara asta faptul că au fost contactați de către colegii mei, domnii Emil Cristescu, Marius Cristescu, Marian Iancu, Viorel Hrebenciuc, Alina Bica, Victor Ponta, Sorin Ovidiu Vântu, Ilie Sârbu, Gabriel Oprea, Ionel Marin, pentru a da un drept la replică sau interveni. Dacă doresc să intervină oricând în emisiune, cu mare drag, domnul Ponta s-a dovedit că nu aud, dorește. Poți să-l aud, deci domnul Ponta este asta vreau și eu să fac. Un consultant o foarte o secundă, bun. O secundă, că trebuie să spun și pe cine n-am reușit să contactăm, pe domnul Florentin Cârpanu, fost director Comtim, Costel Mărgărit, Corneliu Iacubov,
domnul Mațăr, evident, George Maior, domnul Mihnea Motoc și domnul Paul Ionescu. Vă rog, iertați-mă că vă întreb, dar trebuia să fac această precizare. Să laudăm pe domnul Pantă, este un foarte bun consilier pe spațiu sârb. Și eu, dacă aș fi om de afaceri și aș avea afaceri în Serbia, la cine m-aș duce să mă introducă la domnul Vucic, președintele Serbiei? La domnul Ponta, consilierului, că nu mă duc pe stradă prin Serbia. Și încă o dată întreb, e consultanță sau lobby? Păi, în primul rând, ce afaceri se pregătesc acum în Serbia? Păi, în primul rând, domnul Vucic a anunțat... Domnul Ponta are firma în România sau în Serbia? E consultanță 100%. La București. Nu, hai să explicăm afacerile ca să se înțeleagă. Domnul Vucic a anunțat un mare plan pentru industria medicală din Serbia. Vor să facă vaccinuri în Serbia, vor să se investească în tot felul de lucruri astea. Întâmplător sau nu, domnul Tender are o fabrică de medicamente. A doua problemă este cu turismul în Serbia. Acolo se dau niște bani de la guvern. Se importanți stimulează mult turism. Pentru turiști. Probabil că la nivelul guvernamental din Serbia, și acolo ca și la noi, îi se dă lui X și lui se dă lui Y. Aici speculez, dar probabil că domnul Tender... Îl invităm pe domnul Ponta să intervină și să ne explice ce a discutat cu domnul Tender și ce ar putea să facă pentru domnul Tender. Și eu închei cu asta. N-a insistat, a povestit, dar foarte puțin, foarte puțin, de Dan Ioan Popescu. În epoca era tartorul economiei și a industriei energetice. A trecut așa foarte ușor pe lângă domnul Talpeș, care a avut o relație mult mai apropiată decât spune. Da, era considerat... O să ne povestesc, o să-l întrebăm... Aveți domnul Iliescu și cum merge... O să-l întrebăm pe domnul... Imediat, o să-l întrebăm pe domnul Talpeș, pentru că după ce o să ne întoarcem din vacanță, pentru că o să plecăm și în vacanță, inevitabil, va veni din nou domnul Talpeș în platou și o să... Afacerea pe care a gândit-o atunci cu domnul Talpeș, și aici aș vrea să detalieze, fiindcă și eu nu m-am citit în presă și nu știu ce să cred, afacerea Halliburton Petrom. Grupul american care vrea să... Când a vorbit despre privatizarea, nu a fost discutat pe atunci când au refuzat să meargă pe varianta lui Ovidiu Tender. A venit, într-adevăr, domnul Tender a fost implicat în asta, dar nu s-a mers pe afacerea cu domnul Talpeș. Da. Am avut și poze, le-am pus în... Exact. Deci, în continuare a celor spuse de Andrei, și eu bineînțeles că vreau să susțin că domnul Ponta este absolut în regulă, este un consultant remarcabil și lăsând gluma la o parte... M-ați salvat la CNA. Normal. Deci, n-aveam cum. Era păcat să primească postul unul. Puteți să-i punem și numărul de adresa de la site pe ecran? Da. Pro Ponta. Am fost făcut PSD-ist, am fost făcut userist, acum mai sunt și pro-România. Foarte bine, Pontist. Este opțiunea dumneavoastră. Nu, opțiunea mea este să fiu imparțial, să pot spune de fiecare. Dar lăsând gluma la o parte, dacă... Dumneavoastră a spus întrebarea Dibaci, este vorba de consultanță sau de lobby? Lobby însemnând, de fapt, trafic de influență potrivit legislației românești. În America este o îndelenicire foarte nobilă. Nu există în România, deși ar trebui să existe o lege a lobby-ului. Ar trebui să existe, ar trebui să categoric. Dar dacă am merge pe această idee, cineva ar putea crede că am prezumat un comportament fraudulos. Dar legal, domnul avocat, dacă eu aș face... Lăsăm pe domnul Ponta. Da, dar nu mergi la președinte. Trafic de influență în Serbia la președintele sârb poate să-mi facă ceva justiție din România? Nu, dar asta înseamnă că din start mergi pe un comportament. N-am făcut niște întrebări, eu n-am sugerat așa nimic. Domnul Tender mi-a povestit. A spus că deocamdată nu are nevoie de serviciile domnului Ponta. Dar lăsând gluma la o parte, trei aspecte mi-au atras și mie atenția din această primă parte a interviului, care chiar este incitant și ceea ce urmează este evident că este și mai spectaculos. Unu, ce a spus, a punctat și Andrei, povestea cu cele 4 milioane de euro solicitate de, prin intermediul domnului Sorin Ovidiu Vântu. Deci, cred că și domnul Sorin Ovidiu Vântu ar trebui întrebat, domnule, cam despre ce persoană e vorba. Domnul Tender a spus acest lucru și în fața instanței și n-am văzut să existe vreo reacție a domnului acest Sorin Ovidiu Vântu. Pe cât de scandalos, pe atât de periculos. Am verificat și a existat declarația oficială a domnului Tender în instanță. Da, probabil se sesizează parchetul acum. Nu este pentru prima dată când un important om de afaceri... Dacă acum ajung la informație, nu e rău. Informațiile astea, mă rog, sunt de mult. Și din nefericire nu este pentru prima dată când un important om de afaceri acreditează această idee că i s-a cerut o sumă de bani pentru... Atenție! Nu doar ai se închide... Pentru a nu se face dosar, ceea ce este absolut grav.
Mai mult de atât, aș vrea să subliniez faptul că eu l-am întrebat despre acel moment și a spus că a cerut o dovadă a faptului că este reală această poveste cu dosarul. Dacă și că domnul Vântu i-ar fi spus, nu știu, o să fie chemat la parchet, o să fie chemat la DICOT. Și o să vezi și săptămâna următoare a fost chemat la DICOT. Acum dovada, că a fi fost o coincidență... Numai proștii cred în coincidență, în astfel de coincidență și niciunul de aici nu, nu avem crede, nicio dovadă. Da. Normal că nu avem nicio dovadă. De ce spune așa? Absolut întâmplător, așa s-a întâmplat. A doua chestiune care mi-a tras atenția este ceea, mă rog, un fapt negativ care s-a întâmplat în justiția română și care, din păcate, deși credeam în vremurile acestea de mult apuse, văd că nu numai că vor continua, dar se și perpetuează la modul dramatic, este că nu are nicio legătură norma de drept cu ceea ce se întâmplă de fapt în dosar. Domnul Tender a spus, nici nu aveam de ce să apelez la avocați renumiți, deoarece nu eram nevinovat. Am apelat la avocați mai importanți în momentul în care am constatat că... Că ceva nu e în regulă. Că una scrie păi în carte... Aici a spus, păi aici a spus așa că de asta altfel, a apelat prima oară la Ponta, pentru că a sperat că îi deslușește ce se întâmplă acolo, că a simțit că ceva nu e în regulă. La schimbare pe DDJ nu a deslușit nimic. Era prea tânăr atunci. Da, era încă, încă se investea în domnul Ponta. Și a mai fost un aspect care mi-a atras atenția, mă rog, și aici iar multe semne de întrebare, cum Dumnezeu poate fi acuzat cineva de faptul că și-a se investea politica, să fie clar, da, să nu mă acuze cineva de altceva. Și-a cauzat un prejudiciu proprii societăți, un om de afaceri de anvergura domnului Tender. Aici puțin înțeleg, în momentul în care vorbim, în primul rând este una piața Razdac, alta piața normală reglementată de BVB, unde se tranzacționează SIF-urile, băncile, marile companii. Pe piața Razdac este cu totul și cu totul altceva, iar în momentul în care vorbești de o societate închisă, când majoritatea acțiunilor, și domnul Tender a spus 90% din acțiune avea domnia sa, evident că adevărați investitori nu erau interesați de pachetul majoritar. De ce? Pentru simplu fapt și motiv că nu puteau deține decizia, nu puteau fi importanți în acea, nu puteau avea o opinie. Și atunci adevărați investitori, mari investitori, se feresc de astfel de acțiuni. Mai mult decât atât, și acum se tranzacționează pe piață pachete mari de acțiuni la un alt preț. Se negociază prețul și alt preț decât valoarea tranzacției. Dar, mă rog, asta e pentru cunoscători. Nu am mai avut discuția. Asta e pentru cunoscători. Nu, dar mai era domnul Ponta a fost avocatul lui domnul Tender în ce an? 2006. 2006, că ați pomenit mai devreme de interesele familiei Cocoși în... Am zis de doamna Udrea, n-am zis familia Cocoși. Dânsa nu era singura. Eu reduc la esență. Îmi aduc aminte că domnul Ponta era și avocatul părții interesate de RAFO, din partea alta. Acum, doamna Bica a apărut cu niște poze cu doamna Udrea mai târziu pe la Paris. Aveți răbdare în partea a doua, o să aflați. Eu închei cu o întrebare retorică și chiar v-aș ruga să o adresați domnului Tender dacă mai aveți posibilitatea. Sunt convinsă că se uită la noi și dacă dorește o să vă răspund. Întrebarea mea sinceră și onestă este următoarea. Dacă, având în vedere experiența pe care a avut-o cu sistemul, cu serviciile, dacă ar da un restart și ar ajunge din nou în ipostaza, în punctul în care este un important om de afaceri, care a reușit prin propriile forțe să ajungă un important om de afaceri, dacă ar mai fi contactat de sistem, dacă ar avea aceeași apetență, aceeași deschidere. O să vedeți că în partea a doua zice ceva legat de asta. Haideți să... Asta se referă... O secundă, că am mai avut cu domnul avocat într-o altă emisiune aici o dispută. Aceste interpretări prin care poți să-i faci un dosar unui om, să-l trimiți și în judecată, să fie și condamnat și de două instanțe, sunt pentru că, în domeniul economic, a infracționalității economice, pentru că avem varză legile. Sunt foarte prost făcute. Înțelegeți odată. Nu pentru că procurorii sunt rău intenționat, nu pentru că greșesc, au cu ce să facă astfel de dosare care sunt dincolo de domnule logica Iacob, business. Domnule Iacob, vă scapă din vedere un amănunt care va fi în partea a doua a acestui interviu și anume faptul că domnul Tender va povesti justiție, că procurorii au mers în instanță cu propunere de achitare pentru domnul Tender. În dosarul acesta, în dosarul acesta. Da, doamna Lina Bica, mi se pare că la un moment dat
Procurorii au mers în instanță cu propunere de achitare. Dar ce-am spus eu rămâne valabil, nu în cazul ăsta. Fapt care s-a răsfrânt negativ ulterior asupra Alinei Bica. O să vedeți în partea a doua a interviului. Legislația tot e proastă și poți să hărțuiești oameni cu oameni. Pentru că e proastă legislația, poți să hărțuiești ușor oameni. Are dreptate domnul Iacob cu mențiunea că nu pot fi omise, nu poate fi ignorat faptul că au existat culoarele în justiție. Și astfel de oameni de afaceri n-au căzut niciodată întâmplător la un anumit complet. Și culoarele în justiție funcționează pentru că au cu ce? Cu aceste legi aici foarte interpretabile și foarte stufoase. Marius. Despre ce? Despre ce vrei? Despre ce? Despre subiectiv. Concluzia din această seară. Spune ceva contra domnului Tender, că totul a spus pro. E foarte bună întrebarea ta. Dacă s-ar mai naște odată și ar avea anii 75-76... o deschidere a securității și parteneriat vizibil sau invizibil dacă ar mai reuși să facă aceste milioane de euro și eu i-am pus această întrebare. Dacă ar mai sta la masă cu sistemul, la asta s-a referit domnul... Da, eu am zis dacă ar mai sta, dacă ar avea aceeași apetență. Deci această întrebare i-am pus-o și eu de câteva ori. Fără ajutor puteai să faci atâtea sute de milioane. Doi. Și ce Niciodată nu mi-a dat un răspuns clar. Doi, poate în emisiunile viitoare, în interviurile viitoare, o să spună și de alți lideri politici actuali care au fost, s-au perindat, pentru că lui i s-au prezentat viitoarele talente. Nu este numai Victor Ponta. Care e al doilea talent? Mai alte talente care sunt vivace. Acum prin confirmat pe piață. Adică dânsul se referă la domnul care l-am pomenit eu acum în prima parte, domnul Stolojan. Nu, la șefa de cabinet. Nu la șefa de cabinet. Tânără Speranța, politicii dâmbovițene, politicii de la Chișinău. Șefa de cabinet. Deci au fost ani de perindări la el. Cine la Chișinău? Cine la Chișinău? Că ne bagi în... Spune-ne! Păi o să ne spună dânsul, de ce să spun eu? Spune după a verificăm ce știu eu, cine hai să a venit pe la ei. Bine, până la Chișinău, dar aici cine e? Șefa de cabinet al lui Stolojan, nu? Sau la vremea respectivă era? Era doamna ceva Turcan? Pe acolo. Nu, nu are nicio legătură cu tenderul al lui Turcan. Turcan e cu Stolojan. Sau cine e? Senatoarea de Timiș, pardon, da. Doamna Alina Gorghiu? Pe bănuiesc că la dânsa. Gorghiu cu GH? Nu întreabă-l pe domnul Ghilezan. Cu GH. Deci sunt întrebări la care va răspunde un video Tender. Păi interviul l-a făcut, ea l-a făcut tu. Păi deci nu știi. Nu există om politic care să nu fi trecut pe la el. Cum reprezentativ. Deci nu a ținut numai cu... Poate telespectatorii noștri o să creadă că era legat de PSD sau de Ion Iliescu. Nu. Au fost și din de la liberale, a avut pe statul de plată. Cele mai multe le-a cumpărat pe vremea CDR-ului. Deci spune numele liberalilor care au fost pe statul de plată? Cine? Ce nume? Ei, nu spun eu. O să spun dânsul. Cine din... Domnul Ghelezean, chiar dumneavoastră a scris de Jafo și de toate astea? Nu, am scris. A scris, a inventat Jafo. Am inventat termenul. Ați mai face același lucru și acum? Nu știu, că viața nu se mai întoarce, trenul nu trece din... Nu, dar știți că sunteți folosit, ați privit și dumneavoastră în urmă și știți că nu, ați fost folosit... Nu, atunci eram sub un contract. Da, dar ați fost folosit într-o manipulare depinde ca de contract. Să pune mâna pe... Eram într-un contract, afacerea era un contract la fel de mare. Faptul că am băut un whisky la tender în aceeași perioadă, Nu, dar el a vrut să spună... Să știți că eu n-am băut decât în jocurile astea presa întotdeauna are rolul. El a vrut să spună că la domnul Tender la birou sau acasă era la fel ca pe Paris, nu știu exact numărul, la domnul Vântu, unde era coada de politici până la guvern. Nu cred că era. Dar erau mai bine rânduite. Emisiunea s-a terminat, dar ne vedem duminica viitoare în aceeași formulă, să vedem partea a doua a interviului cu Ovidiu Tender. Până atunci însă ne vedem mâine de la ora 18 și pentru că este o zi de luni liberă, am ales o temă mai prietenoasă, zic eu. O să vorbim mâine despre Ana Aslan și personalitățile pe care le-a tratat la nivel mondial, dar și despre ce
a fost Institutul Ana Aslan și ce este acum? Ce a ajuns? Cine a vrut să pună mâna pe el? Și ce se întâmplă astăzi? Vă mulțumesc că ați fost alături de mine, le mulțumesc și invitaților mei. Ne revedem mâine la ora 18. Seară bună! Ia cei mai buni de la cei mai buni! Joacă sloturile tale favorite. Când vrei, unde vrei. Câștigă! Ia-ți banii! Descarcă aplicația acum și o să obții maxim de la Unibet. Unibet. De la jucători pentru jucători. Da, da, mișcarea face bine, dar mici probleme de sănătate pot să strice cheful. Nu dispera! Vino la noi! Farmaciștii Catena știu cum să te ajute. Aceeași grijă și prețuri foarte mici. Catena! Nu mai e loc pentru tine la tine în bucătărie? Vino să vezi noua gamă Brico. Hai, recucerește-ți bucătăria. Bine! Haide! Da! Băi, ești ok? Și chiar n-a fost vreo fază mai specială. Specială? Păi uite aici, hat-trick! Câștigă un an de rotiri de la cel mai bengos vampir și alte premii zilnice numai la Vlad Casino! Dacă doar cureți, nu dezinfectezi. Sanitol dezinfectează 99%. Dezinfectăm zilnic? Mâncăm zilnic. Ce să mai zic de baie? Sanitol, 99% protecție. În natură există o energie care face ca totul să revină la viață din nou și din nou. Cu 100% ingrediente active, naturale și eficacitate dovedită științific, LIV 52 captează această energie, oferind vitalitate întregului organism și protecție celulelor hepatice. LIV 52. Protecție pentru ficat. Vitalitate pentru organism. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Să tunzi iarba cu o motocoasă Stihl este atât de simplu încât termini imediat de cosit în propria grădină. Noroc cu peluza vecinilor. Începe sezonul de cosit cu motocoasele Stihl. Acum și cu acumulator. Verifică la distribuitorul tău Stihl oferta de preț valabilă până la 30 iunie. În caz de accident, sună imediat la 031 9455 sau intră pe autocar.ro. Îți aducem în cel mai scurt timp o mașină din aceeași clasă cu a ta ca să poți pleca mai departe. Iar mașina ta o luăm pe platformă, ne ocupăm noi de constatare și tot restul, îți reparăm mașina doar cu piese originale și te sunăm înapoi când este gata să o ridici. Totul gratuit, nu te stresa. În caz de accident, rămâi calm și sună la 031 9455 autocar.ro. La Romstal cumperi cât ai zice click. Ia-ți aer condiționat Romstal Habitat Wi-Fi. Ai până la 40 de rate fără dobândă prin cardul de credit BRD. Soluții moderne pentru probleme moderne. Ai auzit de Dorogit gel analgezic? Câinele pare că se distrează, dar spatele meu nu prea. Eu folosesc Dorogit gel analgezic, care mă ajută să mă simt mai bine. Încearcă-l și tu! Dolorgit gel analgezic este indicat în tratamentul adjuvant al durerilor musculare și articulare acute. Dolorgit ține durerea departe. De 30 de ani facem puiul Fragedo exact așa cum trebuie, pentru ca tu să faci ce vrei cu el. Fragedo, crescut cum vrem noi, gătit cum vrei tu. Soluții moderne pentru probleme moderne. Prin comanda expres, orice partener instalator poate comanda produsele de care are nevoie, iar acestea vor fi gata de ridicare în maximă oră. La Romstal, universul instalațiilor. Versiunea mai dulce a scotch whisky-ului. Învechit 7 ani în butoaie de stejar și odihnit în butoaie de bourbon. Ballantine 7 Bourbon Barrel Finish. Adevăratul caracter Ballantine's cu atitudine americană. Ballantine's. There's no wrong way. Stay true.
Viața e prea scurtă să nu te bucuri de toate culorile ei. Vezi luna cu alți ochi. Claritate maximă, când nu vrei să ratezi nimic. Descoperă vara așa cum n-ai mai văzut-o, cu ofertele OptiBlue. Vino acum în magazine sau pe optiblue.ro și ai până la 50% reducere la ochelarii de soare. Descoperă viața așa cum n-ai mai văzut-o, cu OptiBlue. Mi-a înghețat coada ăsteia. Ți-am zis de 1000 de ori să rezolvi centrala aia. Unde găsim noi să vină fix azi? Nu vă panicați, prieteni, că am dat eu deja comanda de centrală la Romstal și e gata într-o oră. E blană pisica asta. O pun și eu pe Insta? Tomă! Asta e tot. Soluții moderne pentru probleme moderne. Hai, dar? La Romstal. Universul instalațiilor. O-Start. Complex de calciu, magneziu, zinc, seleniu și vitamina D3. Acum cu cană bonus. O-Start Complex. Pentru zile cu energie. Consumul excesiv de alcool dăunează grav sănătății. Doamnelor, domnilor, bună seara, bine v-am găsit la o nouă ediție Realitatea Sportivă. Din păcate, tot una, cel puțin din punct de vedere sportiv, tristă, pentru că ne uităm ce simpatic e campionatul ăsta european pe care și noi îl găzduim și ce bine ar fi fost să avem și noi...